blagoslov. Boži blagoslov. Este o mare bucurie ca noi am găsit timp să fim împreună. Velică e radost să naște vremea să budem zaedno. Și vreau să fiu împreună cu voi în acest moment. I želim da budemo zajedno od momenta. Și sperăm că în această discuție o să putem să înțelegem mai clar. I nadam se da ćemo jasnije da razumemo što kaže reč Božja. Și o să încerc să vorbesc cu sora mea foarte bine. Pokušat ću da govorim sa mojom sestrom dobro. Ca se pot să lasă pe ea să pot să vorbească. Da mogu i pustiti i nju da govori. Când eu termina, atunci se lasă pe ea să pot să vorbească. Kad ja završim da pustim nju da ona govori. La anumit timp eu uit, și după aceea merg mai departe. Nekada, nekako ja zaboravim to pa počinjem da govorim dalje. Dar astăzi o să fii mai cu minte. Danas ću biti malo bolje. Dragi mei, dragi moi. Încă o dată, vreau să spun, este o mare bucurie ca noi putem să fim împreună acum la cuvântul lui Dumnezeu. Velika je radost da možemo ponovo biti zajedno oko Božje reči. Dacă se poate. Ako je moguće. Ngaduiți-vă numai înainte să deschidem cuvântul lui Dumnezeu. Dozvolite-mi da pre nego što otvorimo Božju reč. Se înalță încă o dată o scurtă rugăciune. Puteți să rămâneți pe scaune, dar să plecați capetele. Când o se înalță rugăciunea aceasta. Dar još jednom uputimo Bogu molitvu, vi ostanite sedeti na stolicama, ja ću kleknuti ovde dole. Bine ați venit, pastor. Dobrodošli, prvopovedniče. Hai să ne rugăm. Cerem, Doamne, prezența Tău. Tražimo, Gospode, Tvoje prisustvo. Înainte de a deschide cuvântul al Tău, pre nego što otvaramo Tvoju reč, cerem prezența Duhul Tău cel Sfânt. Tražimo prisustvo Tvog Svetog Duha. Te rog, Doamne, vorbesc la poporul Tău. Molimo Te, Bože, govori svom narodu. Și ajută-ne, Doamne, să înțelegem pe Tine mai clar. I pomozi-ne da Te jasnije razumemo. La sfârșitul de serviciu aceasta. Na kraju ove službe. Te rog, Doamne, scrie numele noastre în cartea vieții. Molimo Te, zapiși naše imene u Tvoju knjigu života. De aceea zabovește în mijlocul nostru acum. Zato se spusti u naše prisustvo sada. Te implor, pentru că numai Tu poți să faci lucrul acesta. Molim Te, samo Ti možeš to da učiniš. În numele Domnului nostru Iisus Hristos te-am rugat și îți mulțumim. U ime Isusa Hrista te molimo i zahvaljujemo Ti. Amin. Amin. Dragi mei, am studiat ieri. Dragi moji, proučavali smo juče. În primul rând, înainte să mergem foarte departe, vreau să pun întrebare. Cine a venit astăzi pentru prima dată? Želim da postavim pitanje, ko je večeras došao prvi put? Amin, Domnul noastră, Domnul noastră, Domnul noastră, amin, Domnul noastră. Wow, parcă jumătate a venit astăzi. Kao da su polovina vas došli sada prvi put. Vreau să spune, dragi mei, am studiat ieri. Juče smo proučavali. Nu o să reușim să mergem înapoi la toate lecțiile de ieri. Nećemo moći da se setimo svih lekcija od juče. Dar vreau să dau numai rezumate de lucruri pe care noi am învățat ieri. Samo da napravimo kratak rezime od juče. Și acum pot să vede este aproape 6:20. Skoro 6:20. Și vreau să merg împreună cu voi acum. I hoću da zajedno počnemo. Ieri am studiat despre starea morților. Juče smo razgovarali o stanju mrtvih. Și am descoperit. I otkrili smo. După cuvântul lui Dumnezeu. Prema Božje reči. Ca cei morți nu știu nimic. Da oni koji su umrli ništa ne znaju. De unde am găsit lucrul acesta? Gde smo to našli? Am găsit în cartea lui Ecclesiastul, capitolul 9, versetul 5 și versetul 6. U propovedniku 9. poglavlju 5. i 6. stih. Unde Biblia spune? Gde Biblia kaže? Cei vii va muri. Živi znaju da će umreti. Dar cei morți nu știu nimic. A mrtvi ne znaju ništa. Nici dragostea lor. Ni ljubavi njihove. Nici ura lor. Ni mržnje njihove. Nici pisma lor. Ni zavisti njihove. Toate aceasta s-a pierit. Sve je nestalo. Și niciodată nu va avea parte din ce se fac sub soare. I nikada više neće imati dela pod suncem. Adică cei morți nu pot să comunica cu cei care sunt în viață. Mrtvi ne mogu da komuniciraju sa onima koji su u životu. Ce am descoperit? I otkrili smo. In Ecclesiastul capitol 12, versetul 7. U propovedniku 12:7. Biblia spune că când omul moare. Biblia kaže da kad čovjek umre. El întoarce în pământ. Vraća se nazad u zemlju. Adică țarina înapoi în țarina. Zemlja nazad zemlji. Și duhul de viață sau suflarea de viață. A duh života. Merge înapoi la Dumnezeu. Vraća se nazad Bogu. Dar aceasta nu înseamnă că când cineva moare merge în cer. Ali to ne znači da kad neko umre odlazi na nebo. Pentru că nu există un verset care spune că când cineva moare
merge în cerul la moarte. Jer ne postoji ni jedan stih da gde kaže da onaj koji umire odlazi na nebo. Dar ce merge înapoi la Dumnezeu? Ali šta se vraća natrag Bogu? Este duhul de viață sau putere de a da viață. Je moć da se da život. Am dat un exemplu ieri. Juče sam dao jedan primer. Am zis dacă ai mașină sau bicicletă. Rekao sam ako imaš auto ili bicikl. Și tu pune presiune la această bicicletă. I napumpaš gumu. Folosește pompa. Koristiš pumpu? Ca se poate se pune presiune. Da staviš pritisak. Dar când tu mergi cu bicicleta. A kad ideš biciklom? Și cui lovește în roată. I neki ekser probuši gumu. Atunci presiune iese afară. Taj pritisak vazduh izlazi napolje. Nu întoarce înapoi în pompa. Ne vraća se nazad u pumpu. Dar merge afară. Nego ide napolje. Dar când tu vrei se pune încă o dată presiune în roată. A kada ponovo želiš da vratiš pritisak u stručak. Tu folosește încă o dată pompa. Još jednom koristiš pompu. Nu știu dacă este clar. E clar asta? Da, mi je jasno. Adică când Dumnezeu a creat pe om. Kada je čovek, Bog stvorio čoveka. Geneza 2:7. Prva Mojsijevoj 2:7. Biblija spune Dumnezeu a făcut pe om din țarina pământului. Bog kaže da je, Biblija kaže da ga je Bog pravio čoveka od praha zemaljskog. Și a suflat în nare lui suflare de viață. I donuo mu nos duh životni. Și omul s-a făcut un astfel un suflet viu. I čovek je postao duša živa. Adică omul viu. Čovek, živ čovek. Este kombinacija de două lucruri. E kombinacija dve stvari. Sarina pământului. Prah zemaljski. Și suflare de viață. I duh životni. Cine a dat suflare de viață la pastor? Ko je dao duh životni pastoru? Cine? Ko? Este Dumnezeu. Bog. Cine a dat suflare de viață la hoț? Ko je dao duh životni lopovu? Cine? Ko? Tot Dumnezeu. Isto Bog. Amândoi sunt importanti înaintea lui Dumnezeu. Obojica su važni pred Bogom. Da. Da. Și Dumnezeu iubește pe amândoi. I Bog voli obojicu. Numai ca una este copil care și iubește pe tata. Ali postoji deca koji vole oca. Dar celălalt este copil de răzvrătit de la tată. A drugi je dete koje ne voli oca. Dar tot copil al lui tata este. Ali svejedno ostaje dete tog oca. Nu știu dacă este clar. E ne clar, dar nu e jasno. Atunci când noi murim. Kada mi umiremo. Pastor și hoț. I pastor i lopo. Ce se întâmplă? Šta se dešava? Duhul de viață. Duh životni. Al lui pastor. Pastora. Merge la Dumnezeu. Ide Bogu. Și duhul de viață. I duh života. Ali hoț. Lopova. Merge tot la Dumnezeu. Odlazi također Bogu. Dar nu înseamnă că Dumnezeu are pungulița în cerul al lui Duhul lui Gheorghe, al lui Vasile, al lui Marco, al lui Ioanis. Ali to ne znači da Bog ima na nebu neke kesice sa duhom od Mateja, Luke, Jovana ili bilo koga drugog. Nu, ne. Dar in cerul Dumnezeu je pastraza putere de a da viață. Nego on čuva tu snagu, odnosno moć da ponovo da život. Nu știu dacă m-ați înțeles, e clar aceasta? Da, vam je jasno. Atunci când cineva moare, kada neko umire, nu știe nimic. Ne zna ništa. Versetul 10 în Ecclesiastul capitol 9. 10. Stih u 9. poglavlju Biblia spune kaže, ce mâna ta găsesc se face. Ono što ti dođe pod ruku čini. Face cu toată puterea ta. Čini celom svojom snagom. Kad će nokvica mrtvilor unde tu mergi. Jer u mesto mrtvih gde ideš. Nu există nici chipzioara. Ne postoji ništa. Nici înțelepciune. Ni mudrost. Nici știință. Ni znanje. Adică nu știi nimic. Ne znaš ništa. Am citit în cartea lui Iov, capitol 7. Čitali smo u Iovu 7. poglavlju. Versetul 9 și 10. 9. i 10. stih. Unde Biblia spune. Gde Biblia kaže. Cum risipeste nori și se pleacă. Se pleacă. Se pleacă. Kako se razilazi oblak. Așa este și omul care întoarce în pământ. Tako i čovjek koji se vraća u zemlju. Și Biblia spune, nu o să mai întoarce înapoi la locul de unde a venit. I Biblia kaže, neće se više vratiti na mesto odakle je otišao. Nici locul lui nu o să cunoaște pe el. Niti će mesto to poznati njega. Știi ce înseamnă aceasta, dragi mei? Znate šta to znači? Omul care a murit nu știe nimic. Čovjek koji je umro ne zna ništa. Amin, dragi mei, amin. Mama mia a murit 91. Moja mama je umrla 91. godine. Nu știe nimic. Ne zna ništa. Rudele voastre care a murit. Vaši rođaci koji su umrli. Și aia nu știe nimic. I oni ne znaju ništa. Și dacă lucrurile sta așa. Ako tako stvore stvari. Atunci de ce trebuie să fii creștin? Zbog čega treba da budemo hrišćani? Am citit Ioan capitol 5, 28-29.
Čitali smo Jovanom 5:28 i 29. Unde Biblia spune? Unde Biblia kaže? Să nu vă mirați lucrul acesta, ca oamenii mor. Ne čudite se tim stvarima zato što ljudi umiru. Vine časul când cei din mormânt o să aude glasul meu. Doći će čas kada će mrtvi u grobovima čuti moj glas. O să iese afară. Izaći će napolje. Cei care au făcut bine? Oni koji su činili dobro. Pentru împărăția lui Dumnezeu, pentru viața veșnică. Za večni život. Cei care au făcut rău, oni koji su činili loše, pentru judecată, za sud. Nu știu dacă e clar, adică, asta suntem împreună. Danas smo zajedno. Într-o zi, jednoga dana, tot așa o să trebuie să învieze, dacă cumva noi murim. Ako mi umremo, de ce trebuie să înviem? Zbog čega treba da vaskrsnemo? Pentru că fiecare persoană, jer svaka živa duša se primjaska da dobije resplata pentru lucrurile pe care el a făcut în viață. Dobije platu za stvari koje učini u životu. Fie bine ili dobro, fie rău ili loše. Nimeni nu poate să scape de lucrul acesta. Niko ne može da izbegne ovo. Dar astăzi, ali danas, suntem împreună. Smo zajedno. Avem timp pe care noi putem să căutăm pe Dumnezeu. Imamo vreme kada možemo tražiti Gospoda. După moartea, posle smrti, nu mai putem să facem nimic. Ne možemo ništa učiniti. Vreau, dragi mei, lucrul acesta să fie foarte clar pentru noi. Hoću da vam ovo bude jako jasno. Când va fi înviere? Kada će biti vaskrsenje? În cartea lui Ioan, capitolul 6 cu 40. U Jovanu 6:40. Domnul Iisus Hristos vine. Iisus dolazi. Va învia pe omul acesta în ziua de apoi. Ponovo će oživeti ljude. Adică o să înviese pe un om neprihanit. Vaskrsnuće pravednika. În ziua de apoi. Znači od toga dana. Adică la ultima zi. Poslednjeg dana. Dumnezeu spune există înviere. Bog kaže postoji vaskrsenje. Amin, dragi mei. Amin. Ok, dacă așa este. Ako je tako. Asta să avem subiectul acesta. Danas imamo ovu temu. Mai bine să punem cu o dată alte puncte. Još jednu tačku da. Ok. Haideți mai departe, dragi mei. Idemo dalje, dragi. Uitați, vreau ca noi să înțelegem un lucru acesta. Hoću nešto da razumemo. Există alta învățătură care nu este biblică. Postoji druga nauka koja nije biblijska. Care spune când cineva a murit deja a plecat în cer. Koja kaže da kada neko umre, odmah kreće na nebo. Ai știut că, dragi mei, că în Biblia nu există niciun verset care susține asta? Da li znate da u Bibliji ne postoji ni jedan jedini stih koji to podržava? Dacă o să găsiți, ako nađete, să dați mie, pentru că eu sunt împreună cu voi până sâmbătă. Pokažite mi ga, jer sam zajedno sa vama do subote. Verificați! Potražite. Eu nu am găsit. Ja nisam našao. Dar există ceva pe care vreau ca noi să înțelegem. Ali postoji nešto što želim da razumemo. Urmăriți acum atenția. Slušajte me pažljivo. În cartea lui Fapte Apostol. U delima apostolskim. Capitol 2, versetul 29. Druga glava, 29. stih. Biblia spune, David a murit. Biblia kaže da je David umro. Și mormântul lui este aici. I njegovi spomenik ovde. Până în ziua de astăzi. Do danas. Și versetul 34 spune. A 34. stih kaže. David nu s-a suit în cer. Jer David ne izađe na nebesa. Atunci, care este speranța noastră? A koja je naša nada? Și am citit ieri, Dijate Zanice, capitol 4. I čitali smo prvo Solunjanima, četvrto poglavlje, 16. i 17. stih. Vezetul 16. i 17. Unde Biblia spune așa? Gde Biblia ovako kaže. Kad je Isus Domnul. Kad ponovo dođe do Isus. Kun strigatul. Sa glasnom vikom. Ku glasu na arhanđela. Sa glasom arhanđela. Ku trubica mi Dumnezeu. Sa trubom Božjom. Se va koborit din cer. Doći će sa neba. Și ti vom via cei morți în Hristos. I mrtvi u Hristu vaskrsnuće najpre. Apoi noi cei vi. A posle mi živi. Care vom fi rămas. Koji ćemo ostati. Vom fi răpit împreună cu ei. Mi ćemo uzeti zajedno sa njima. In nor. Na oblak. Se întâmpină pe Domnul Iisus Hristos în vazduh. Da sretnemo Iisusa u vazduhu. Astfel vom fi întotdeauna împreună cu Hristos. Tako ćemo biti zauvek sa Hristom. Amin, dragi mei, amin. Vreau ca noi să înțelegem. Asta este vestea bună. Să rezumim, da, e to dobra vest. Vine Domnul Iisus Hristos în curând. Amin. Uskoro dolazi Iisus Hristos. Și când El o să vine. I kad On bude došao. O să vine să ne ia acasă. Doći će da nas uzme kuće. Acum, haideți în Evrei, capitol 9. Idemo u Evrei 9. poglavlje. Evrei, capitol 9, versetul 28. 28. stih. Aici este unde pornim subiectul nostru pe care vreau ca noi să putem să înțelegem. Am tras 10 minute împreună cu voi ca
să putem să înțelegem subiectul acesta. Odată trecem la o nouă temă, o să ponovim tema de uce. Dar tema de astăzi nu este neapărat nouă. Ali tema današnja nije baš skroz nova. Dar este continuare de lucru pe care am studiat până acum. Nego je nastavak stvari koje smo studirali do sada. Amin. Ok, unii pune întrebare. Neki postavljaju pitanje. Dar frate, brate, există parabol. Postoji parabola. Despre Lazar și un om bogat. O Lazaru i bogatom čovjeku. Și ce va fi cu el? I šta će biti sa tim? Pentru că este scris că a murit. Jer pisano je da je umro. Și omul bogat a murit și a intrat în iad. A također i bogat čovjek je umro i ušao u pakao. Și Lazar? A Lazar? A murit. Umro je. Și a ajuns la sinul lui Avram. I došao u naručje Avramovo. Aceasta înseamnă că când noi murim. To znači da kad mi umremo. Plecăm direct în cer. Krećemo direktno na nebo. La sinul lui Avram. U naručje Avramovo. Și unii spune momentul când noi am murit. I neki kažu momentul când umremo. Da, ai fost tu hoț. Ako si bio lopov. Intra direct în iad. Ideš direktno u pakao. Ose arde, še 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 arde. Goreće i goreće, goreće. Fara se oprește. Bez zaustavljanja. De când ai murit, așa a început. De kada si umro, počinje. Și vreau să pun întrebare, dragi mei. Postavit ću pitanje, dragi mei. Oare lucrurile aceasta sunt adevărat? Da li je to istinito? Hai să punem înapoi întrebare. Postavljamo još drugo pitanje. Asta pe care Domnul Iisus Hristos a vorbit în cartea lui Luca, capitolul 16. Ono što je Isus govorio u Luci 16. Poglavlju. Acolo este parabola lui Lazar și omul bogat. Tamo je parabola o Lazaru i bogatom čovjeku. Vreau să pun întrebare, dragi mei. Postavimo pitanje. Era parabol sau era realitate? Da li je to bila parabola ili stvarnost? Alo, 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 alo. Vreau să pun întrebare. Era a parabol sau realitate? Da li je bila parabola ili stvarnost? Unii spune parabol, alții spune realitate. Parabola, ok. Eu vreau să spun era parabol. Hoću da vam kažem da je bila parabola. Dar voi puteți să spuneți era realitate, da? Ali možete da mi kažete bila je stvarnost. Ok, hai să începem să discutăm. Hajde da počnemo da razgovaramo. Pentru că să nu uitați ceva, dragi mei. Da ne zaboravite nešto, dragi. Nu vreau să lasă pe nimeni în ceață. Neću nikoga da ostavim u magli. Amin. Alo, alo, supărat pe mine deja? Este se vezi stai un la mine. Ok, vreau ca lucrurile astea să fie foarte clar pentru noi. Să bude jako jasno. Ok, hai să punem întrebare. Da postavim o pitanje. Dacă nu este parabol. Ako nije parabola. Atunci trebuie să fie o realitate. Onda treba da bude stvarnost. Dar hai să spunem ca este realitate. Ali hajde da kažemo da je stvarnost. Am niște întrebările pe care vreau să pun. Imam neke pitanja koje želim da vam postavim. Să vedem cât de periculos este să credem ca este realitate. Da vidimo koliko je opasno da verujemo da to bila stvarnost. Hai să punem întrebare, dragi mei. Da postavimo pitanje. Dacă tu ai murit. Ako si ti umro. Unde o să fii pus corpul al tău? Gde će biti stavljeno tvoje telo? În cer sau în pământ, spuneți-mi. În nebo ili u zemlju? Alo? În pământ, da? U zemlju. Ok, mulțumesc. Hvala. Ok, unde o să fii pus degete al tău? De ce biti stavljene tvoje prsti? În cer sau pe pământ? Na nebo ili na zemlju? În pământ. Sunteți de acord cu mine? Este slajate sa mnom. Dacă așa este. Ako je tako. Ceva interesant este aceasta. Nešto interesantno. Sinul lui Avram probabil este cer. Naručje Avramovo verovatno je nebo. Dar deja am spus sinul lui Avram nu este sinul lui Avram. Ali već smo rekli da naručje Avramovo nije stvarno naručje Avramovo. Pentru că dacă este o realitate. E jer ako je to stvarnost. Seamnă că orice persoană care moare. Znači da svaka osoba koja umire. Trebuie să merge la sinul lui Avram. Treba da ide u naručje Avramovo. Nu știu dacă m-ați înțeles. Ne znam da ste me razumeli. Dacă am luat literal. Ako smo shvatili doslovno. Și atunci eu pune prima întrebare. I postavljam prvo pitanje. Dacă oricine moare și s-a ajunge la sinul lui Avram. Dacă bilo ko, ako umre, odlazi u naručje Avramovo. Atunci întrebarea pe care eu am este aceasta. Pitanje koje imam je ovo. Kite de mare trebuie să fii sinul lui Avram. Koliko veliko treba da bude naručje Avramovo? Ka se încape toată lumea. Da tamo stanu sva, sva, cel svet. Nu merge. Ne može. Sunt de acord cu mine. Se slažete se. Ok, haideți înapoi. Idemo nazad. Se pune alta întrebare. Da postavimo drugo pitanje. Avram nu este prima persoană care a trăit pe pământ. Avram nije prva osoba koja je živjela na ovoj zemlji. Există alți oameni care au trăit înainte de Avram. Postoji i druge osobe koje su živele pre Avrama. Sunt de acord cu mine. Se slažete sa mnom. Alo, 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 alo. Sunt de acord cu mine. Slažete se. Ok, acum vreau să pun întrebare. Hoću da postavim pitanje. Dacă oricine moare, trebuie să ajunge la sinul lui Avram. Ako bilo ko ko umre, treba da stigne u naručje Avramovo. Atunci cei care a murit înainte de Avram, a cui sinul a ajuns?
Andor, oni koji su umrli pre Avrama, o čije naruče su stigli? Numați interes. Niste me razumeli. Dacă oricine care moare trebuie să ajungă la sinul lui Avram. Ako bilo ko ko umre treba da stigne u naručje Avrama. Și alți a murit înainte de Avram. A neki su umrli pre Avrama. Trebuie să găsească sinul unde ei pot să ajungă. Treba da nađu naručje u kojem mogu oni da dođu. Sigur, asta nu este o realitate. To stvarno, to nije stvarno. Este o parabolă. To je parabola. Alta întrebare. Drugo pitanje. Biblia spune. Biblia nam kaže. Moment când Lazar era la sinul lui Avram. U momentu kada je Lazar bio u naručju Avramovom. Și omul bogat era chinuit în foc. A bogati čovjek je bio, mučio se u vatri. Ce a spus? Šta je rekao? Paritele Avram. Oče Avrame. Trimise pe Lazar. Pošalji Lazara. Se vine și se face ce? Da dođe i da šta uradi? Se moaje furfur de degete. Da umoči vrh prsta. În apa, u vodu, și se pot se moaie, adică limba mea. Voi știți cum e să scris, da? Da, mi stavi malo na jezik. Ok, vreau să pun întrebare. Hoću da postavim pitanje. Când cineva este în foc, kad je neko u vatri, cine îi place doar vârful de degete cu apa ca se stinge foc, când el arde toate corpul? Šta mu pomaže samo vrh prsta koji je umočen u vodu da bi ugasio vatru u celom telu? Više da kako vas interes, je klaro, dragi? Ne znam da vam je jasno. Adika, jeste parabol, sigur. Sigurno je parabola. Nu pot să fie realitate. Ne može da bude stvarnost. Alta întrebare. Drugo pitanje. Dacă este o realitate. Ako je stvarnost. A, eu știu că omul bogat este bogat în pământ, împreună cu degete, cu corp. Ja znam da je bogat čovjek stavljen u zemlju zajedno sa celim svojim i rukama i prstima. Și Lazar este bogat în pământ, împreună cu corp. A Lazar je također u zemlji zajedno sa celim telom. Dar cumva, când Lazar este în sinul lui Avram, a nekako kada, dok je Lazar u naručju Avrama, omul bogat este în foc, a bogati čovjek u paklu, Lazar încă are degete. Lazar još uvijek ima prste. Pe care trebuie să moaie în apă și să poate să pune pe limbă. Nu știu dacă v-ați înțeles. Păi trebuie să umoci în vodul și să stavi na jezik. Dar întrebarea este când a zburat degete din sicriu până acolo la sinul lui Avram. Pitanje je kad su odletele prsti iz zemlje u naručje Avramovo. Nu știu dacă v-ați înțeles aceasta. Da, asta mi-a rezumat. Ok, limba lui omul bogat. Jezik bogatog čoveka. Era în sicriu. Bio je u sanduku. Dar cum a zburat și a mers acolo în iad și acum așteaptă ca să fie recorit acolo? Kako je stigao tamo i očekuje da bude rasklađen? Oameni buni! Dobri ljudi! Ce vreau să spuneți sa aceasta? Ono što želim da kažem je ovo. Sigur este parabola. Sigur je parabola. Alo, sunt parabola mine? Este se najutili na mine? Nu, sigur este parabola. Sigurno je parabola. Dar ce învață parabola aceasta? Ali šta nas uči ova parabola? Parabola învață așa. Ovako uči. Cum tu trăiești astăzi? Kako ti živiš danas? Așa voi fi. Tako će biti. A nu o să pot se schimba nimic prin moartea. Ništa smrt neće promeniti. Cu alte cuvinte, timpul al tău de alegere este astăzi. Drugim rečima, tvoje vreme za biranje je danas. După moartea, nu mai pot se schimba nimic. Posle smrti, ništa se ne može menjati. Nu știu dacă este clar. Ne znam da vam je jasno. Cine a înțeles pe mine până acum? Cum e rezumeu do sada? Mulțumim. Dacă aceasta este foarte clar. Ako vam je ovo jasno. Mergem mai departe. Idemo dalje. Acum punem întrebare. Postavljamo pitanje. Ce să fac ca să fiu mântuit? Šta da radim da budem spasen? Evrei capitol 9. Evrei 9 poglavlje. Versetul 28. 28 stih. Ce spune Biblia? Evrei capitol 9 cu 28, fratele meu. Šta nam kaže tamo Biblia? Haideți. Tot așa Hristos, după ce s-a adus jertfă o singură dată ca să poarte păcatele multora, se va arăta a doua oară, nu în vederea păcatului, ca să aducă mântuirea celor ce l-așteaptă. Mulțumesc! Tako se i Hristos jednom prinese da uzme mnogih grehe, a drugom će se javiti bez greha na spasenje onima koji ga čekaju. Întrebarea este ce să fac ca să fi mântuit. Pitanje je šta da radim da budem spasen. Asta este întrebare pe care voi și eu trebuie să punem. To je pitanje koje vi i ja treba da postavim. Doamne, ce să fac? Bože, šta da učinim? Ce mesaj je sa aceasta? A ovo je poruka. Hristos os apare a doua oară. Hristos će se pojaviti drugi put. Amin, dragi mei. Când o să vină a doua oară, kada dođe drugi put, nu o să vină să moară pentru noi. Neće da dođe da umre za nas. Biblia spune o să vină să ia pe celor care așteaptă pe el. Biblia kaže da će doći da uzme one koji ga čekaju. Cum va fi? Matei capitol 16. Kako će biti? Čitamo Mateju 16. poglavlje. Versetul 27. 27. stih. Urmăriți acum atenție. Aha. Deci fiul omului are să vină în slava tatălui său. Da. Cu ungerii săi. Și? Și atunci va răsplăti fiecăruia după faptele lui. Atunci!
atunci va răsplătim fiecare după faptele lui. Jer će doći sin čoveči u slavi oca svojega s anđelima svojim i tada će se vratiti svakome po delima njegovim. Vreau să prete, bar, dragii mei. Hoću da vam postavim pitanje. Kada se vine Domnul Isus Hristos? Kad dođe Isus Hristos? Ce o să aibă în mână? Šta će imati u ruci? Răsplat. Platu. Ca să dau fiecare. Da da svakome. După faptele lui. Po njegovim delima. Adică astăzi ascultați-mă, dragii mei. A danas slušajte me, dragi moji. Poți să iubești pe Dumnezeu? Možeš da voliš Boga? Poți să nu iubești pe Dumnezeu? Možeš da ga ne voliš. Nu există nicio diferență. Ne postoji nikakva razlika. Dar la venirea lui Hristos. Ali pri ponovnom Hristovom dolasku. O să fie două categorii de oameni. Biće dve kategorije ljudi. Cei mântuiți. Oni spaseni. Și cei pierduți. I oni izgubljeni. Dar alegerea este al tău astăzi. Ali izbor je tvoj danas. Nu știu dacă este clar. E clar? Jasno. De aia este scris. Zato je zapisano. Când fiul omului o să vine. Kada sin čoveči dođe. În slava tatăl său. U slavi svog oca. Atunci. Tada. Va răsplăti fiecare. Će platiti svakome. Tuto faptele lui. Po delima njegov. Ajde sunt gata mi Apokalipsa 22. Idemo u otkrivenje 22. Poglavlje. Vezatul 12. 12. Stih. Uitați ce spre Biblie. Iată. Vidite šta kaže Biblia. Da. Iată eu vin curând și răsplata mea este cu mine ca să dau fiecăruia după fapta lui. Mulțumesc. I evo ću doći skoro i plata moja sa mnom da dam svakome po delima njegovim. Iată eu vin curând. Evo dolazim uskoro. Și răsplata mea este cu mine. I plata je moja sa mnom. Ca să dam fiecare iar după faptele lui. Da dam svakome po delima. Adică, dragi mei. Dragi moi. Orice lucru pe care noi facem. Svaka sve ono što radimo. Are resplat. Ima svoju platu. Amin, dragi mei. Amin. Orice lucru pe care noi facem. Sve ono što radimo. Are resplat. Ima platu. Ce spune Biblia? Šta kaže Biblija? 2 Corinteni capitol 5. Druga Corinteni 5. Poglavlje. Versetul 10. 10. Stih. 2 Corinteni capitol 5. Versetul 10. Aha. Deci toți trebuie să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată al lui Hristos. E? Pentru ca fiecare să-și primească răsplata după binele sau răul pe care l-a fi făcut între ea în trup. Mulțumesc! Jer nam se svima valja javiti na sudu Hristovu, da primimo svaki što je koji telu učinio ili dobro ili zlo. Ce înseamnă aceasta, dragi mei? Šta ovo znači? Știți, vreau noi să înțelegem ceva. Hoću nešto da razumemo. Asta suntem împreună. Danas smo zajedno. Dar fiecare persoană. Ali svaka osoba. Trebuie să dea socoteală. Treba da račun. De lucrurile pe care el a făcut. Za stvari koje je učinio. Fie bine. Ili dobro. Fie rău. Ili loše. Dar asta este în fața tribunalului cerească. A to treba da učini pred nebeskim sudom. Adică fiecare dintre noi alegem astăzi unde noi vrem să aparținem. Znači danas svako od nas izabere gde želimo da pripadamo. Și de aia, dragi mei frate, se pune pauza aici să spunem un cuvânt. Hoću da napravim pauzu da kažem nešto. Când vorbesc cu voi. Kada razgovaram sa vama. Nu am ajuns. Nisam stigao. Încă nu am ajuns. Još uvek nisam stigao. Vreau să fii copil al lui Dumnezeu total. Hoću da budem Boži dete potpuno. Amin. Vreau să fii copil lui Dumnezeu. Hoću da budem Boži dete. Pe deplin. Potpuno. Adică faptul că eu sunt aici. Činjenica da sam ovde. Și voi sunteți acolo. A vi ste tamo. Nu înseamnă că există diferență. Ne znači da postoji razlika. Suntem în aceeași oală. Mi smo istom loncu. Noi toți așteptam pe a doua venire a lui Domnul Iisus Hristos. Mi svi čekujemo drugi dolazak Isusa Hrista. Noi toți trebuie să fim mântuiți. Svi trebamo da budemo spaseni. Rugăciunea mea este aceasta. Ovo je moja molitva. Tu și eu. Ti ja. Să putem să fim găsiți gata să dăm la pe el, când noi suntem corect. Da budemo spremni da ga sretnemo ako smo ispravni. Ok, ajde sam kata li Roman kapitol 14. Idemo u Rimljanima 14. Poglavlje. Vesetul 10. 10. 14. Vesetul 12. 14. 12. Cum este scris? Roman? Kako je zapisano? 14. 12. Da? Așa că fiecare din noi are să dea socoteală despre sine însuși lui Dumnezeu. 12. Stih. Tako će dakle svaki od nas dati Bogu odgovor za sebe. Ei, vreau să pun întrebare, dragi mei. Hoću da postavim pitanje. Atunci pentru fiecare persoană să dea socoteală. Svaka osoba treba da da račun. Seamnă că există judecata în cer. To znači da postoji sud na nebu. Și judecata are loc în cer. I taj sud se dešava na nebu. Și întrebarea este ce se întâmplă în cer. A pitanje je šta se dešava na nebu. Haideți în cartea lui Daniel capitol 7. Idemo u Danilo 7. Poglavlje. Să nu uita ce se fac ca să fie mântuit. Da ne zaboravimo šta da radim da budem spasen. 7, versetul 9 și 10. 7, 9, 10 stih. Ce spune Biblia? Mă uitam la aceste lucruri până când s-au așezat niște scaune de domnie.
Și un îmbătrânit de zile a șezut jos. Haina lui era albă ca zăpada și părul capului era ca niște lână curată. Da. Scaunul lui de domnie era ca niște flăcări de foc și roatele lui ca un foc aprins. Aha! Haide, stop! Gledaj dok se postaviš od prestoli i starac sede na kome beše odelo belo kao sneg i kosa na glavi kao čista vuna. Presto mu beše kao plamen ognjeni i točkovi mu kao oganj razgoreo. Ok, lucrurile acestea sunt văzute în cerul. Ove stvari su viđene na nebu. Amin. Amin. Ok, hajde sve repart. Idemo dalje. Un râu de foc curgea și ieșea dinaintea lui. Mii de mii de slujitori slujeau și de 10.000 de ori 10.000 stăteau înaintea lui. Da? S-a ținut judecata și s-au deschis cărțile. Reka ognjena izlažaše i tecijaše ispred njega. Tisuća tisuća služaše mu i 10.000 po 10.000 staju popred njim. Sud sede i knjige se otvoriše. Întrebare se ce sunt deschis în cerul. Alo? Pitanje šta se otvorilo na nebu. Alo, ce este deschis în cerul? Spuneți-mi. Ce se otvorilo? Cărțile sunt deschise în cerul. Knjige se otvorile. Haideți în Apocalipsa, capitolul 20. Idemo u 20. Apocalipsa 20, versetul 12. 12 stih. Cum suntem judecați noi? Kako smo mi, kako je nama suđeno? Cum suntem judecați? Ce spune Biblia? Aha. Biblia? Și am văzut pe morți, mari și mici, stând în picioare înaintea scaunului de domnie. Niște cărți au fost deschise. Și a fost deschisă o altă carte, care este Cartea Vieții. Și? Și morții au fost judecați după faptele lor, după cele ce erau scrise în cărțile acelea. Haideți! I videh mrtvace male i velike gde stoje pred Bogom, i knjige se otvoriše, i druga se knjiga otvori koja je knjiga života, i sud primiše mrtvaci kao što je napisano u knjigama po delima svojim. Ascultați mă, dragi mei! Slušajte me, dragi mei! Vreau să înțelegem, în cerul există cărți. Želim da shvatimo da na nebu postoje knjige. Și judecata are loc în cer. I sud je također na nebu. Și în cerul există mii și mii și zeci de mii și douăzeci de mii de îngeri în prezența lui Dumnezeu. I na nebu postoje hiljade, hiljade i 10.000 po 10.000 angela koji stoje u Božoj prisutnosti. Da li judecata se aibă sens? A da bi sud imao smisla, trebuie să există din ce omul este judecat. Trebuie da postoji zbog čega je čovjek osuđen. Nu știu dacă este clar. E clar aceasta? Da vam je jasno. Ok, hai să spunem omul negru a condus mașina. Hajde da kažemo, crnac je vozio auto. Ai spus omul negru? Rekao se, rekao okay. Se crnac. Right. Omul negru a condus mașina. Vozio je auto. 200 de kilometri pe oră. 20 km na sat. În locul. U locama. Și după aceea poliția oprește pe omul negru. I posle toga policija zaustavlja crnca. Și se vine să spună omul negru amenda. I kaže crnac dobio si kaznu. Știi care va fi prima întrebare? A zis că ce va fi moje prvo pitanje? Ce am făcut? Šta sam uradio? Și ce o să spune ei? Da, oni će da kažu hej. O să merge la cărțile lor. Ide u njihove knjige. Și se deschide. Ide otvorit će. O prifra la acte, actu, cu tare, cu tare. U članu sa tim i tim članom. Numără cu tare, cu tare. Tačka, taj, taj. Secțiune cu tare, cu tare. Taj odeljak. Tu ai calcat legea de rotier. Prekršio si saobraćeni zakon. Ai mers in loc de 50 de km pe oră, ai avut 200 de km pe oră. Umesto 50 km na sat, ti si vozio 200 km na sat. Atunci, omul negru. A crnac će? Pedeapsă. A dobio si kaznu. Amenda. Kaznu. Ce se pot să fac eu? Šta ja mogu da radim? Nimic. Ništa. Trebuie să plătesc amenda. Treba da platim kaznu. De ce? Pentru că sunt judecat după legea de țară. Nu știu dacă este clar. Zato što mi je suđeno prema zakonima zemlje. Vreau să pun întrebare, dragi mei. Hoću da postavim pitanje. Când Dumnezeu se judecă pe tine și pe mine. Kad Bog sudi tebi i meni. Cum o să judecă pe noi? Kako će da nam sudi? Hai să citim în Biblie. Da čitamo u Bibliji. În tata lui Iacov. U knjizi Jakovljevoj. Jakov, kapitol 2. Jakov 2. Versetul 12. 12 stih. Ce spune Biblia? Iacov, capitol 2, cu 12. Să vorbiți și să lucrați ca niște oameni care au să fie judecați de o lege a slobozeniei. Ei! Tako govorite i tako stvorite ca oni koji će zakonom slobode biti suđeni. A, stai puțin, vreau să pun întrebare. Hoću da postavim pitanje. In Serbia. U Srbiji. O întrebare, dragi mei. Pitanje, dragi moji. Există casa de judecată în Serbia? Da li postoji sud u Srbiji? Alo, alo, probabil aici în Serbia nu există hoți, nu există tilar, da? Aici în Serbia. Înseamnă am ajuns în cer, da? Întrebare, există și vagabond în Serbia? Dar li postoji oni koji čine bez zakonja? Înseamnă că există poliția în Serbia, da? Da postoji poliția în Serbia. Înseamnă că există curtea de justiția în Serbia.
Serbia, da? Znači da postoji sud ovde u Srbiji. Și când cineva este judecat? I kada je nekome suđeno? Cum este judecat? Kako je nekome suđeno? Trebuie să fie judecat după lege. Treba da budemo suđeno prema zakonu. Sunt corect? Jesam u pravu. Alo, alo. Da ili ne? Da. Aceasta înseamnă că dacă omul este judecat după lege. To znači da ako je čovjek osuđeno prema zakonu. Și Dumnezeu. I Bog. Când el are curtea de justiție în cerul. Ako i on ima svoj sud na. I judecă pe oameni după lege. On sudi narodul, ljudima prema zakonu. Și l-a înțeles pe mine până acum. Kome razumeo do sad? Vreau ca noi să înțelegem, dragi mei. Hoću da razumemo, dragi mei. Care lege este aceasta? Koji je to zakon? Haideți la versetul 10. Idemo 10. Stih. Kite este îngăduit ca să poți să calci. Koliko ti je dozvoljeno da možeš da prekršiš? Hai să mergem. Pe cine păzește toată legea și greșește într-o singură poruncă, se face vinovat de toate. Iar cui sav zakon održi, a sagreši u jednome, kriv je za sve. Dar care legea? Hai să mai departe. A koji zakon? Idemo dalje. Da. Pe cel ce a zis să nu prea curbești, a zis și să nu ucizi. Ok, stop. Iar onaj koji je rekao ne čini preljube, rekao je i ne ubi. Unde găsim aceasta? A gde to nalazim? Să nu prea curvește. Ne čini preljube. Să nu furi. Da ne se uci. Da ne ubiješ. Unde găsim aceasta? Gde to nalazim? În cele 10? Alo, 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 alo. În cele 10? Porunci. U 10 zapovesti. Adică Dumnezeu. Bog. Spune la omul negru. Kaže crncu. Acum ai ajuns la judecata. Sada si stigao na sud. Dar vreau să judecă pe tine. Hoću da ti sudim. După legea ai slobozenie. Prema zakonu slobode. Adică cele 10 porunci. 10 zapovesti. De ce? Zašto? Pentru că legea. Jer zakon. Arată ție ce tu ai calcat. Ti pokazuje ono što si ti prekršio. Nu m-ați înțeles. Niste me razumeli. Ok. Haideți în cartea lui Ioan, capitolul 3. Idemo prvo Jovanovu treće poglavlje. Da, Ioan, capitolul 3, versetul 4. Treće poglavlje, četvrti stih. Ok. A, Dea Ioan. Prva Jovanova. Capitol 3. Treće poglavlje. Versetul 4. Četvrti stih. Uitați ce spune Biblia. Gledajte šta kaže Biblia. Da. Ori cine face păcat, face și fără de lege. Și păcatul este fără de lege. Mulțumesc. Svaki koji čini greh i bezakonje čini i greh je bezakonje. Nu știu dacă este clar. E clar aceasta. Nesu mi je jasno. Care este definiția ai păcatul? Koja je definicija greha? Am rămas singur. Ostao sam sam. Biblia spune. Biblia kaže. Păcatul. Greh. Alo, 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 ochi la mine. Ochi prema meni. Păcatul. Greh. Este fără de lege. E bezakonje. Sau păcatul. Ili greh. Este calcarea lege. E gaženje zakona. Da. Sunteți de acord cu mine? Este slažete sa. Ok, vreau să pun întrebare. Hoću da postavim pitanje. Ce a zis Dumnezeu la Adam și Eva? Šta je Bog rekao Adamu i Evi? În Geneza 2, 16, 17. U prvoj Mojsijevoj 2, 17. Dumnezeu a dat omul porunca aceasta. Bog je zapovedio nešto čoveku. Poți să mai nikad din toate pomi din grădină. Možeš da ideš sa bilo kog drveta u vrtu. Dar din pomul cunoștința bine și rău. Ali sa drveta poznanja dobra i zla. Să nu mai nikad din ea. Nemoj da jedeš sa njega. Kaci zna când tu vei mânca din ea. Jer u moment kad budeš jeo sa njega. Se muri negreșit. Sigurno ćeš umreti. Adică mesajul a fost. Poruka je bila. Plata păcatul. Plata za greh. Este moarte. Je smrt. Plata calcarea legea. Plata za gaženje zakona. Este moarte. Je smrt. Atunci când Dumnezeu judecă pe om. A kada Bog sudi čoveku. Judecă pe om după legea. Sudimo prema zakonu. Dacă a calcat legea. Ako je prekršio zakon. Atunci a păcătuit. Onda je sagrešio. Dacă a păcătuit. Ako je sagrešio. Merita moarta. Zaslužuje smrt. Are logică, e clar? Ali ima logike, e jasno vam je. Kite lege pe care trebuie să calc? A koliko treba zakona da prekršim? Aici Biblia spune. Ovde nam Biblia kaže. Da, ka je kalkat uno. Ako si se grešio u jedno. Ai kalkat kite, alo? Koliko si se grešio? Toate. Sve. Mai bine să explici. Bolje da vam objasnim. Era în România. Bilo je u Rumuniji. Conducea mașina. Ja sam vozio auto. Dar am uitat despre ce se întâmpla cu picioarele drept. Zaboravio sam šta se dešava sa desnom nogom. Am uitat, am condus mașina. Zaboravio sam, vozio sam. Relaxat. Opušten. Și dintr-un moment am văzut băieți cu șapcă. I u jednom momentu video sam momke sa kapom. Și a început să intre în drum. I počeli su da ulaze na put. Și a început să numără mașina așa. Și am zis, vai de mine. Ia, teșco meni. Pentru că au uitat direct la mine. Ei s-au gledali tașo mene. Când au ajuns la mine. Când s-au doșit do mene. Știi ce a făcut? Nu știu ce a reclit. A făcut numai așa și a făcut așa. Pokazali su mu rukom da se isključi sa. Și ce am făcut? I šta sam uradio? Am pus
mașina la o parte. Stavio sam auto sa strane. Și ei au venit. Oni su došli. Și au pune întrebat, ce-am făcut? A šta sam ja učinio? Si ce-au zis? Znate šta su rekli? Ai calcat legea de rutier. Prekršio si saobraćajni zakon. 63 de kilometara pe oră. 63 kilometara na sat. In zona de 50 de kilometara pe oră. U zoni gde se vozi 50. Omul negru. A crnac. Aman. Amin. Amen. Davio si kaznu. Și ce am zis? I šta sam ja rekao? Dar am permis de condus foarte frumos. Ali ja imam jako lepu dozvolu za voženje. Nu mă interesează de aceasta. Ne interesuje me to. Amen. Kazna. Dar am rovinet. Nu știu dacă aveți rovinet aici. Ali imam i rovinetu, to je kao za putarinu. Nu mă interesează. Ne interesuje. Ai calcat legea de rutier. Prekršio si saobraćajni zakon. Am roțile de iarnă. Imam zimske gume. Nu mă interesează de asta. Ne interesuje me za to. Ai calcat legea de rutier. Sa prekršio si zakon. Dar câte legi am calcat? A koliko sam zakona prekršio? Una. Jedan. Amen. Kazna. Știi ce? Znate šta? Am platit. Platio sam. A fost corect polițist? Da, li bi ispravan u pravo policajac? Alo, alo, alo. A fost corect polițist? Bio je. Ba da! A fost corect! Bio je. Și omul negru era greșit. A crnac je pogrešio. Vreau să pun întrebare. Hoću da pogrešim pitanje. Dacă polițist are voie, da li policajac može... Se da amenda la un om care a calcat singura porunca. Da, da kaznu sa čoveka koji prekršio samo jedan zakon. Dumnezeu are voie. Da li Bog ima, može. Se da și ție amenda dacă tu ai calcat singura porunca. Da nas kazni ako smo prekršili samo jednu zapovest. Alo, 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 alo. Da sau nu? Da, da ili ne? Amin? Dumnezeu este corect. Bog je ispravan. De ce el caută este aceasta? A on traži sledeće. Noi se iubim pe el. Mi da, da ga mi volimo. Ce să fac ca să fim mântuiți? Ce da činim da budem spasen? Haideți în Galateni fapte apostol capitolul 16. Idemo de la apostolska 17 glavlje. Fapte 16 versetul 29 până 31. 16, 29 până 31. Od 29 do 31 stăpân. Atunci temnicelul a cerut o lumină, a sărit înăuntru și tremurând de frică s-a aruncat la picioarele lui Pavel și al lui Sila. Și? I-a scos afară și le-a zis. Aha! Domnilor, ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Stop! A on zaiskavši sveću, ulete i drhčući pripadek s Pavlu i Sili, izvedavši ih napolje, reče, Gospodo, šta mi treba činiti da se spasem? Pavel și Sila i-au răspuns, crede în Domnul Iisus și fii mântuit tu și casa ta. Haideți! A unii rekoșe, veruj Gospoda Iisusa Hrista i spașteș se ti i sav dom tvoj. Amin, dragi mei, amin! Ce să fac ca să fii mântuit? Šta da radim da budem spasen? Prima cerința lui Dumnezeu este aceasta. To je prva Bože traženje od nas. Crede în Domnul Iisus Hristos. Veruj Gospoda Iisusa Hrista. Amin, dragi mei, amin! De ce să credem Domnul Iisus Hristos? Zašto da verujemo Iisusa Hrista? Pentru că în cartea lui Ioan, u knjizi Jovana. Capitol 14, versetul 6. 14, 6 stih. De ce trebuie să credem în Domnul Iisus Hristos? Zbog čega treba da verujem? Hai să citim. Aha. Iisus i-a zis. Da. Eu sunt calea, adevărul și viața. Și nimeni? Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Mulțumesc. Iisus mă rece. Ja sam put i istina i život. Niko neće doći k ocu do kroza me. De aia Biblia spune. Zbog toga Biblia kaže. Crede în Domnul Iisus Hristos. Veruj Iisusa Hrista. Și vei fi mântuit tu și casa ta. Bićeš spasen ti i tvoja kuća. Amin, dragi mei. Amin. I credința este important? Da li je vera važna? Alo, alo, este important? Važna je. Crede în Domnul Iisus Hristos. Veruje Isusa Hrista. De ce? Zašto? Fapte apostol capitol 10. Dela 10. poglavlje. Versetul 43. 43. stih. De ce se crede în Domnul Iisus Hristos? Zašto da verujemo Isusa Hrista? Hai să citim. Toți prorocii mărturisesc despre El. Ca? Că oricine crede în El capătă prin numele Lui iertare păcatelor. Mm. Za oba svedoce svi proroci da će imenom njegovim primiti oproštenje greha svi koji ga veruju. Amin, dragi mei, amin. Oricine care pot se crede în El, pot se capătă iertare păcatelor. Može da dobije oproštenje greha. Hei! Există altă nume pe care noi putem să fim mântuit? Da li postoji drugo ime sa kojim možemo biti spaseni? Există altă nume? Da li postoji drugo ime? Haideți în cartea lui Fapte Apostol, capitolul 4. Idemo u četvrto poglavlje dela apostolska. Versetul 10. 10. stih. Cum este scris? Să știți toți și să știe tot norodul lui Israel. Ca? Omul acesta se înfățișează înaintea voastră pe deplin sănătos. În numele lui Iisus Hristos din Nazaret. Stop! Da je na znanje svima vama i svemu narodu Izraeljevu da u ime Isusa Hrista Nazaređanina, kojega vi raspeste, kojega Bog podiže iz mrtvih. Mulțumesc!
Versetul 12. 12 stih. În nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fim mântuiți. Mulțumesc. Jer nema drugoga imena pod nebom danoga ljudima kojim bi se mi mogli spasti. Uitați, prima lucru este aceasta, crede în Domnul Iisus Hristos. Prva stvar je ovo, veruj u Isusa Hrista. Oameni buni, ascultați cu mare atenție. Slušajte pažljivo. Se crede în Domnul Iisus Hristos. Da veruješ u Isusa Hrista. Nu este doar, a, eu cred. Nije samo, ja verujem. Mai bine să explice așa. Bolje da ovako objasnim. Nelu este pe drum. Nelu je na putu. Și vine camion de acolo. I dolazi camion odante. Și vine de acolo. Și eu să spune Nelu, vine camion. Ja mu kažem, Nelu, dolazi camion. Și el spune, te cred. A on mi kaže, verujem. Și se continuă să umbla pe drum. I nastavlja da hoda putem. Întrebare se, el crede? Da li pitanje da li on veruje? Nu. Ne. Pentru că dacă el crede. Jer ako mi veruje. Treba să fie văzut cu faptele lui. Treba to da se vidi po njegovim delima. Nu sunteți de acord cu mine? Sunteți? Slažete se sa mnom? Ascultați cu mare atenție. Slušajte me pažljivo. Moment când el vă arată că credința lui este adevărat. Moment când on pokaže kako će da pokaže da njegova vera je. Când el spune: "E, Nelu, mașină." Ako mu kažem: "E, Nelu, evo ga auto." Știi ce o să faci? Da te știu ce da radi. O să sară din drum. Afar. Skočit će sa puta pored. Atunci credința lui. Onda će njegova vera. Are logică. Imati logiku. Mai bine să pun altă întrebare. Bolje da postavim drugo pitanje. Mamele, aveți fetele acasă? Mame, da li imate devojke kući? Și tu se pune întrebare la fată. I da postaviš pitanje devojčici. Mă iubesc? Da li me voliš? Da, mami, te iubesc. Da, mamă, volim te. Dar du-te să lua apa pentru mine. Molim te, idi mi donesi vodu. A, iarăși, mama, apa. O, opet mama, voda. Dai mi apa. Dai mi vode. Nu, mami. Ne, mama. Mă iubesc? Da li me voliš? Da, mami, te iubesc. Da, mama, volim te. Dar dai mi apa. Donesi mi vodu. Iarăși, mama. O, opet mama. Dacă ești în România. Ako si u Rumuniji. Primești o palmă și după aceea o să vin înapoi cu apa. Dobit ćeš jedan šamar i vratit ćeš se nazad sa vodom. De ce? Zašto? Pentru că tu spune mă iubesc, mă iubesc, vrei să-mi vrăjește cu, doar cu gura, când de fapt tu nu crezi. Jer ti kažeš volim te, a to govoriš samo ustima, a u stvari to ne pokazuješ. Ce vreau să spune, dragi mei? Nešto da vam kažem. Noi iubim pe Dumnezeu? Da li mi volimo Boga? Alo, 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 alo. Da. Ok, hai să citim atunci. Da citam onda. Ioan, capitolul 14. Ioan, 14. Poglavlje. Versetul 15. 15. Stih. Dacă noi iubim pe El. Ako mi njega volimo. Ce spune Biblia? Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. A? Ako imate ljubav k meni, zapovesti moje držite. Amin. Amin. Hai. Pentru că la judecata tu ești judecat după lege. Jer na sudu suđeno ti prema zakonu. Și dacă tu iubești pe Dumnezeu. I ako voliš Boga. Atunci păzește poruncile lui. Drži njegove zapovesti. Amin, dragi mei. Amin. Amin. Dacă tu iubești pe mamă. Ako voliš mamu. Daj apa. Daj vodu. Amin. Amin. Ascultați-mă, dragi mei. Slușajte mă, dragi mei. Am fost burlac de 27 de ani. Burlac, știi ce înseamnă burlac? Mama. Un om necasătorit până la 27 de ani. Bine, sunt de neșenie de 27 de ani. Nu știu ce numim aceasta în limba sârbă. Burlac. Cum se zice tu? Neșenie. Neșenie. Ok, neșenie. Am fost neșenie 27 de ani. 27 de ani, bine, sunt neșenie. Ceva interesant este aceasta, dragi mei. Interesant e ovo. Era obișnuit să face la mamalică. Naučio sam se da pravim kulju palentu. Ok, mamalita pe care noi faceam. A ono što sam ja pravio? Ka neženja. Kao neženja. Ok, era aia tare. Bila je ona čvrsta. Nu aia care se nu tare. Ce noi faceam este aceasta, punea apa, se fier. Ja sam stavio vodu da proključa. Și după ce a fier. I kad je proključala. Lua un sac de malai. Uzeo sam jedan čak palente. Și cu mușca aici. Așa mi se ichima. Așa tragea oala. Tako sam ișo. În așa fel că la sfârșit de toate. Da, la kraju. Era beton, nu mă malita beton. Bilo je beton, ne pa. Și după ce am terminat, atunci am munca cu orice trebuia putea să-i folosim. Onda sam ja sa svem, sa svima što sam dohvatio. Da, am știut că femeile știe să face mâncare bună. A znao sam da žene znaju dobro da kuvaju. Și într-o zi, jednog dana, am văzut o fată scundea neagră ce frumoasă. Vidio sam jednu nisku lepu devojku. Ai tradus foarte bine? Da. Ok, scundea. Niska. Neagră. Crna. Și frumoasă. Ok, foarte bine. Ok,
Și când am văzut pe ea, am uitat la ea. Nu am ajuns acolo și am zis: "Haideți să facem amare de la mine." Și sunt așa când era ca să-mi toate de mi plăiești palentul. Am fost deștept. Ne, eu sunt pametă. Este un lucru pe care am căutat de la ea. Trebuie să-mi ești tot nea. Am căutat să fii iubit. Trebuie să-mi debudem voie. Când a zis da, când a reclat da, atunci am ajuns ziua noastră de sarmale. Nu știu dacă în Serbia nu avem sarmale, da? Da, așa e, dar n-am dat să sarme. Ok, ziua de nuntă. Da, așa e, dar am zis. Și după aceea am ajuns acasă. O să toată să mă stigle cu ușii. Eu pune întrebare. Ia să-mi postele pitanie. A, mă iubesc? Voliși mă? Dacă mă iubesc. Dacă mă voliși. Te rog, face mama ligă pentru mine. Mă ligă la primii palentul. Și acum, ea, chiar dacă transpira, facea mama ligă frumos, nu pe tot ca mine. A ona sad iako se oznojila, pravila je palentu za mene, čak i ako je, čak i nije više bila jaka kao beton. Vreau să pune întrebare. Hoću da postavim pitanje. De ce a făcut mama ligă? Zbog čega je napravila palentu? A fost frica de divorț, da? Da li je bilo strah od razvoda? De aia a făcut mama ligă? Zbog toga je napravila palentu. Alo, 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 alo. Cu niciun chip. Ne. A făcut mama ligă pentru că mă iubesc. Napravila to jer me voli. De aia a făcut mama ligă? Zbog toga je napravila palentu. Și putea să cânta cântare, transpira. Mogla da peva, iako je se oznojila. Dar nu considera transpirația nicio problemă. Ali to nije smatrala problemom. Pentru că mă iubește, face mama ligă bună. Zato što me voli, pravi dobro palenje. Nu știu dacă v-ați înțeles, dragi mei. Da ste me razumeli. Vreau noi să înțelegem ceva. Hoću nešto da razumemo. Domnul Iisus Hristos zice. Iisus nam kaže. Dacă mă iubiți. Ako me volite. Veți pazi poruncile mele. Čuvat ćete moje zapovesti. Amin, dragi mei, amin. Adică tu se păzește poruncile din dragoste. Znači ti ćeš iz ljubavi da držiš njegove zapovesti. Da. Da, dacă eu iubesc pe Hristos, dar nu vreau poruncile lui. Ali ako ja volim Hrista, ne želim da držim njegove zapovesti. Ce spune Dumnezeu? Šta kaže Bog? Ja Ioan capitol 2 cu 4. 1 Jovanova 2 4. 2 versetul 4. 2 4. Ce spune Biblia? Ce spune Biblia? Da. Cine zice îl cunosc și nu păzește poruncile lui este un mincinos și adevărul nu este în el. Haideți? Koji govori poznajem ga, zapovesti njegovih ne drži, laža je i u njemu istine nema. Cine spune că el îl cunosc pe Dumnezeu? Ko kaže da poznaje Boga? Și nu păzește poruncile? A ne drži zapovesti? Este mincinos. On je lažljiva. Și adevărul nu este în el. I nema istine u njemu. Vreau să pune întrebare, dragi mei. Hoću da vam postavim pitanje. Copil care spune iubește pe mama. Dete koje kaže voli mamu. Dacă nu da apă. Ako joj ne da vodu. Sigur iubește pe mama. Da li je sigurno da je on voli? Cu niciun chip. Nikako. Este mincinoasă. Lažljive. Și adevărul nu este în ea. I istina nije u njemu. Soția care spune iubește pe soțul. Žena koja kaže da voli svog muža. Și nu face mama liga. I ne pravi mu palentu. Nu este adevărat. Nije i zaista. Este mincinoasă. Lažljiva je. Adevărul nu este în ea. Istina nema u njemu. Omul care spune iubește pe Dumnezeu. Čovjek koji kaže da voli Boga. Și nu păzește poruncile. A ne drži njegove zapovesti. Este mincinos. Lažljiva cel. Și adevărul nu este în ea. I nema istine u njemu. Cine a înțeles pe mine până acum? Kome je do sada razumeo? Dragi mei, vreau ca noi să înțelegem ceva. Hoću nešto da razumemo. Dumnezeu nu vine la tine să trinde de gât să spune: "Păzește poruncile, păzește poruncile." Nu! Bog ne dolazi cu tebe, te stisne za vrat, da ti kaže: "Drži moje zapovesti, drži zapovesti." Ja spune: "Dacă mă iubiți." Ne, on kaže: "Ako me voliš." Veți păzi poruncile mele. Držaćeš moje zapovesti. Amin, dragi mei. Amin. Rugăciunea mea este aceasta. Ovo je moja molitva. In Serbia. U Srbiji. Se există oameni care iubește pe Hristos. Da postoje ljudi koji vole Hrista. Și dacă iubește pe El. Ako ga vole. Se păzește poruncile. Da drže njegove zapovesti. Dacă păzește poruncile. Ako drže zapovesti. La judecata. Na sudu. Nu au nicio problemă. Nemaju nikakvi problem. Pentru că sunt judecat după lege. Jer su suđeni prema zakonu. Da, dacă ei au păzit lege. Ali ako su čuvali zakon. Care este problema? Koji je problem? Nu au nicio problemă. Nemaju nijedan problem. Este ca și un om negru. I kao da je neki crn. Care conduce mașina? Păi vozio auto. După legea ai Serbia. Prema zakonu Srbije. 50 de km pe oră. 50 km na sat. Eu merg cu 50 de km pe oră. Ja idem 50 km na sat. Vine polițist. Dođe policajac. Eu să spune salut. Ja ću da mu kažem pozdrav. Nu am nicio problemă. Ne am nikakav problem. Și el spune salut, domnul negru. A on kaže pozdrav crnac. Nu avem nicio problemă. Ne am nikakav problem. De ce? Zbog čega? Nu poți să fii judecat. Ne možeš da budeš sudija. Pentru că nu am călcat nicio lege. Zato što nisam prekršio ni jedan zakon. Atunci eu cu polițist. A onda smo ja i policajac. Suntem prieteni. Prieteni. Amin, dragi mei. Amin. Aceasta înseamnă că ovo znači tu cu Dumnezeu da ti Bog vei fi prieten. Vei biti prieten. Dacă tu iubești pe el. Ako ga voliš. Și păzește poruncile. I držiš njegove zapovesti. Amin, dragi mei. Amin.
Dacă aceasta este clară. Ako je ovo jasno? Vreau să pun întrebare. Hoću da postavim pitanje. Ce înseamnă dragostea lui Dumnezeu? Šta znači Božja ljubav? Dea Ioan capitolul 5 versetul 3. Prva Jovana 5:3. Dea Ioan capitolul 5 versetul 3. Da? Că dragostea lui Dumnezeu stă în păzirea poruncilor lui și poruncile lui nu sunt grele. Haideți? Jer je ovo ljubav Božja, da zapovesti njegove držimo i zapovesti njegove nisu teške. Amin? Poruncile lui nu sunt grele. Njegove zapovesti nisu teške. Ce să fac ca să fii mântuit? Ce da radim da budem spasen? Matei capitolul 19. Matei 19. Versetul 16. Versetul 17. 16 și 17 stih. Aha. Atunci s-a apropiat de Iisus un om și i-a zis: da? Învățătorule, ce bine se fac ca să am viața veșnică? Și? El i-a răspuns: de ce mă întreb ce bine? Da? Binele este unul singur. Dacă? Dar dacă vrei să intri în viață, păzește poruncile. Haideți? I gle, neko pristupi și rece mu: učitelju blagi, kako ću dobro da učinim da imam život večni? A on rece mu: što me zoveš blagim? Niko nije blag osim jednoga Boga. Aha. Ako želiš ući u život, drži zapovesti. Amin, dragi moji, amin. Dacă tu vrei să intri în viață. Ako želiš da uđeš u život. Păzește poruncile. Čuvaj poruke. Adică, acum am găsit încă o dată. Još jednu smo našli. Păzirea poruncile. Čuvanje zapovesti. Este încă o dată alta lucru pe care Dumnezeu cere. În afara de credință. To je nešto što Bog traži osim vere. Ok, am să găsim verset care pot să adune amândoi împreună. Da nađemo stih koji zajedno sabira obe stvari. Ce să fac ca să fim mântuit? Šta da činim da budem spasen? Apokalipsa 14. Otkrivenje 14. Versetul 12. 12. Stih. Ce spune Biblia? Šta kaže Biblia? Aici este răbdarea sfinților care păzesc poruncile lui Dumnezeu și credința lui Isus. Haideți? Ovde je trpljenje svetih koji drže zapovesti Božje i veru Isusovu. Cine este numit sfânt? Ko se naziva svetim? Cel care păzește poruncile? Onaj koji drže zapovesti? Și are credința lui Isus. Ima veru Isusovu. Amin, dragi mei, amin? Și întrebarea este cum a fost credința lui Isus? Pitanje je kako je bila vera Isusova? Credința lui Isus a păzit legea lui Dumnezeu? Da li je vera Isusova držala zapovesti? Ioan capitolul 15. Ioan 15. Versetul 10. 10. Stih. Uitați ce spune Biblia. Vidite šta kaže Biblia. Da. Dacă păziți poruncile mele, veți rămâne în dragostea mea. Cum? După cum și eu am păzit poruncile Tatălui meu și rămân în dragostea Lui. Haideți? Ako zapovesti moje uzdržite, ostaćete u ljubavi moje, kao što ja održah zapovesti oca svojega i ostajem u ljubavi njegovoj. Amin, dragi mei, amin. Am pierdut pe voi. Amin. Izgubio sam vas. Uitați, dragi mei, vreau ca noi să înțelegem ceva. Hoću nešto da razumemo. Pentru lucrul acesta să fie clar, vreau să sară pagina aceasta, vreau să se scrie ceva aici. Hoću da preskočim ovo stranu i da nešto napišem. Vreau să pun întrebare. Hoću da postavim pitanje. Cine a scris legea aceasta? Ko je zapisao ovaj zakon? Pentru că vreau noi să înțelegem ceva. Hoću nešto da razumemo. Când eu înainte de a fi căsătorit. Kada sam ja pre nego što sam se oženio. Când scria scrisoare către iubita mea. Kada sam pisao pismo mojoj voljenoj. Nu lăsa nici prieten să scrie scrisoare de dragostea către iubita mea. Ni s-a pus eu nekog prijatelja da piše pismo moje voljenoj. Și când am scris, nu lăsa fără semnătură. I kad sam pisao, nisam adică, ne potpisano. Adică am trebuit să fii sigur că ea știe, vine de la mine. Trebao sam da budem siguran da on zna, ona zna da je to od mene. Adică se nu direcționează dragostea la altcineva. Znači da ne usmeri svoju ljubav prema nekom drugom. Ceva interesant este aceasta, dragi mei. Nešto je veoma interesantno. In toată Biblia. U celoj Bibliji. Există singură secțiune. E postoji jedan odeljak. Pe care Dumnezeu a scris singur. Koje je Bog napisao sam. Știi care este aceasta? Znate šta je to? Cele 10 porunci. 10 zapovesti. Ce spune Biblia? Šta kaže Biblia? Exodo capitolul 3, capitolul 32, versetul 16. Druga Moisiva 32, 16. Exodul 32, versetul 16. Hai să citim. A. Tablele erau lucrarea lui Dumnezeu. Și? Și scrisul era scrisul lui Dumnezeu săpat pe tablă. Mulțumesc! I behu ploče delo Božje. I pismo beše pismo Božje urezano na pločama. Cine a scris cele 10 porunci? Cine? Cine a napisao 10 zapovesti? Dumnezeu. Bog. Exodul 31. 31. Poglavlje. Versetul 18. 18. Stih. Da? Când a isprăvit Domnul de vorbit cu Moise pe muntele Sinai, i-a dat cele două table ale mărturiei. Table de piatră scrise cu degetul lui Dumnezeu. Izgovorivši ova Mojsiju na gori Sinajskoj, dade mu dve ploče svedočanstva, ploče kamene pisane prstom Božijim. Kite table de lege a fost? Koliko su table zakona?
zakona bile? Două. Dve. Ce a spune Domnul Iisus Hristos în Noul Testament? Șta kaže Isus în Noul Zavetu? Haideți în cartea lui Matei. Idem în Matei. Matei, capitolul 22. 22 poglavlje. Versetul 35 la 40. Od 35 do 40. Hai să citim. Da citim. Și unul din ei, un învățător al legii, ca să-l ispitească, i-a pus întrebarea următoare. Învățătorule, care este cea mai mare poruncă din lege? Iisus i-a răspuns. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu tot cugetul tău. Aceasta este cea dintâi și cea mai mare poruncă. Iar a doua asemenea ei este să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. În aceste două porunci se cuprinde toată legea și prorocii. Matei. 22? 22? Versetul 35? I upita jedan od njih zakone kušajući ga i govoreći, učitelju, koja je zapovest najveća u zakonu? A Isus reče mu, ljubi gospoda Boga svojega svojim srcem, svojim i svom dušom, svojim i svom misli svojom. Ovo je prva i najveća zapovest. A druga je kao i ova, ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. O ovim dvema zapovestima visi sav zakon i proroci. Ok, vratite mi trebali, građe me. Hoću da vam postavim pitanje. Če je aziz Domnul Isus Hristos? Šta je rekao Isus Hristos? Kad je vazator leđe, a veni se ispitaska pe je. Kada je zakonnik došao da ga iskuša. Kada je se če najmare poruka din leđe? Koja je najveća zapovest u zakonu? Če je aziz. A on je rekao. A vem do. Imamo dve. Una. Jedna. Čia doje. I druga. Și el spune prima. On kaže prva. Este să iubești pe Domnul Dumnezeul tău. Da ljubiš Gospoda Boga svojega. Cu toată inima ta. Svim srcem svojim. Cu toată cugetul tău. Sa svim svojim mislima. Cu toată sufletul tău. Sa svom svojom dušom. Aceasta este cea mai mare porunca din lege. To je najveća zapovest u zakonu. Și a doua asemenea ei este aceasta. A druga slična njoj je ova. Să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Da voliš svoga bližnjega kao sebe samoga. Și după aceea el spune. I posle toga on kaže. Din aceasta două porunci. Iz ove dve zapovesti. Se cuprinde toate legea și proroci. Obuhvata je ceo zakon i proroke. Amin, dragi mei, amin. Amin. Uitați, dragi mei. Prima tabla de lege. Prva tabla zakona arata patru lege. Pokazuje četiri zapovesti. Care este relația între om? Koja je odnos između čovjeka? Și Dumnezeu. I Boga. Și a doua tabla. A druga? Arata 5, 6, 7, 8, 9, 10. A druga tabla od 5 do 10 je zapovesti. Este relația între om? Je odnos između čovjeka i čovjeka. Adică, dacă tu calca din a doua tabla, tu poți să fii prins de poliția și băgat în pușcărie. Ako prekršiš ovu drugu tablu, možeš da budeš zaustavljen od strane policije. Da, dacă calca prima, ako prekršiš prvu, poliția nu poți să atinge pe tine. Policija ne može da te dotakne. De ce? Zašto? Pentru că relația ta este relația ta între tine și Dumnezeu. Jer je to tvoj odnos između tebe i Boga. Nu știu dacă este clar. E clar până acum. Și Hristos a spus, hei, eu vreau ca voi să păziți toate. A Hristos je rekao, hoću da čuvate da sve zapovesti. Iubește pe Dumnezeu. Voli Boga. Și pe om. I čoveka. Adică dacă tu ești creștin adevărat. Ako si pravi hrišćanin. Iubește pe Dumnezeu din toată inima. Voli Boga celog srca. Și trebuie să iubești și pe aproapele tău. Treba da ljubiš svog bližnjeg. Ca pe tine Isus. Kao tebe samog. Amin, dragi mei, amin. Merită să fii un creștin, da sau nu, alo? Da li vredi da budeš hrišćanin? Merită să fii un bun creștin? Da li vredi da budeš dobar hrišćanin? Ascultați-mă, dragi mei. Slušajte me. Porunca a cincea. Peta zapovest. Ok, asta este găsit în Exodul, capitolul 20. Nalazi se u drugoj Mojsijevoj 20. poglavlju. Versetul 1 până versetul 17. Od 1 do 17. stiha. Din timpul pe care noi avem nu mai lasă pe noi. Vreme nam ne dopušta. Se merge foarte departe. Da idemo jako daleko. Dar vrem numai să atingem numai asta ultimă. Hoćemo samo ovu posljednju da dotaknemo. Aceasta care arată relația între om și om. Koja pokazuje odnos između čovjeka i čovjeka. De ce spun lucrul acesta? Zbog čega ovo kažem? Vrem să vedem că Dumnezeu când spune ceva, El a gândit din toată inima. Želim da vidimo kada Bog nešto kaže, On je to mislio iz cijelog svog srca. Și lucrurile Lui are logică. I njegove stvari imaju logike. Amin, dragi mei, amin. Când Dumnezeu ne chema să facem ceva, kad nas Bog poziva da nešto uradimo, El a gândit foarte bine. On je dobro razmislio. Este pentru binele noastre. To je za naše dobro. Ce spune versetul 12, porunca 5? Exodul 20? Druga Mojsijeva 20. Da? Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, pentru ca să ți se lungească zilele în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău.
Poštuj oca svojega i mater svoju da ti se produže dani na zemlji koji ti da Gospod Bog tvoj. Întrebare, dragi mei. Pitanje, dragi moji. Porunca aceasta este importantă și astăzi? Da li ova zapovest danas važna? Da, da. Am vorbit cu români la anumit timp. Razgovarao sam sa Rumunima o jedno vreme. Și am spus, eu îmi place România. I rekao sam, sviđa mi se Rumunija. Dar este ceva pe care eu nu-mi place în România. Ali nešto postoji što mi se ne sviđa. Am zis, este relația între copii și părinți. To je odnos između dece i roditelja. Să nu bateți pe mine. Nemojte da me tučete. Pentru că la anumit timp copii sunt așa de obraznic. Jer u određeno vreme deca su toliko bezobrazna. In așa fel ca când tata vorbea, poate să spună la tata, taci mă! Kada tata govori, el može da mu kaže, čuti tata. Și tata trebuie să... A tata trebuie să stavi... Pentru că copila vorbiți. Trebuie să stavi rugul na usta, jer dete govori. Ascultați cum arată ță, dragi mei. Pažljivo slušajte. Biblia spune, cinstește pe tata tău și pe mama ta. Biblia kaže, poštuj oca svojega i majku. Ca zilele tale să poți să fii mulțit in... Să ți se produse dani na zemlji. Vreau să spun, dragi mei, lucrul acesta. Hoću da vam kažem ovo. Ai știut ca și noi. Jesi znao da i mi. Oricine care are 40, 50, 60 de ani. Svako ko ima 40, 50, 60 de ani. Dacă părinții tăi sunt încă în viață. Ako su tvoji roditelji još uvek živi. Dumnezeu spune, cinstește pe tata tău și pe mama ta. Vă kaže, proștă oca svojega i majku. Nu contează cât de vârsta este. Ne znači koliko je star. Nu contează că nu este educat. Nema veze da li je obrazovan. Nu contează că nu are diploma pe care tu ai. Ne znači ako imaš neku diplomu. Dumnezeu spune, cinstește pe tata tău și pe mama ta. Vă kaže, proștă oca i mater. Nu contează că tu ai mușchi și el merge cu trei picioare. Nema veze ako ti imaš mišiće, on ide na tri noge. Dumnezeu spune, cinstește pe tata tău și pe mama ta. Bog kaže, poštuj oca i majku. Unii dintre noi astăzi. Neki od nas danas. Avem lucrurile care nu merge bine pentru că noi nu cinstim pe părinții noștri. Neke nam stvari ne idu dobro, ne poštujemo svoje roditelje. Nu m-ați înțeles. Niste me razumeli. Unii dintre noi astăzi. Neki od nas danas. Am trebuit să mergem apoi la tata și la mama. Se cerem iertare. Ocu i majci da tražimo oproštenje. Pentru că nu am tratat pe ei cum am trebuit. Jer nismo se odnosili prema njima kako treba. Părinții noștri. Naši roditelji. Sunt părinți. Sunt roditelji. Și faptul că sunt părinți. I činjenica da su roditelji. Merită să fii cinstit. Zaslužuje da budu poštovani. Amin, dragi mei, amin. Uitați, dragi mei, în cartea lui Proverbe. U knjizi 23:22. Ok, Proverbe. Priče. 23:22. Ce spune Biblia? Ce kaže Biblia? A? Ascultă pe tatăl tău care te-a născut. Și? Și nu ne socoti pe mama ta când a îmbătrânit. Ei! Slușaj oca svojega koji te rodio i ne preziri matere svoje kad ostari. Ei! Ascultați-mă, dragi mei! Slușajte me, dragi. Dumnezeu spune așa. Bog kaže ovako. Ascultă pe tatăl tău care te-a născut. Slușaj oca svojega koji te rodio. Și să nu ne socoteți pe mama ta când a îmbătrânit. I ne preziri majku kad ostari. Adică să nu spune, a, este bătrână aceasta, ce știe? Ne trebuie da-i kažeš, o, ova stara, što ona zna. Mama are Dumnezeu în spatele ei. Mama ima Boga koji stoji u njenoj zemlji. Tata are Dumnezeu în spatele lui. Tata ima Boga koji stoji u njenoj. Dacă tu nu respecta pe aceasta, ako ti to ne poštuješ, ai atins pe Dumnezeu, dotakao si Boga, și nu poți să aibă viața veșnică. I ne možeš da imaš večni život. Nu contează câte bani pe care tu ai. Ne znači koliko imaš novca. Cinstește pe tata tău și pe mama ta. Poštuj oca i majku. Deuteronomi 27, versetul 16. Peta Mojsijeva, 27, versetul 16. Uitați ce este scris. Blestemat să fie cel ce va nesocoti pe tatăl său și pe mama sa. Și? Și tot poporul se răspunde, amin. Ei! Proklet da je koji bi rušio oca svojega ili mater svoju, a sam narod neka reče amin. Nu pot să uita într-o zi. Ne mogu da zaboravim jer am fost cu mașina. Sam bio sa autom. Și mergeam cu mașina. I vozio sam. Am uitat și am văzut există un bătrânic. Video sam jednu staricu. Care era pe drum. Koja je bila na putu. Era aproape se apune soare. Bilo je skoro zalazak sunca. Era in mišnokul nikajer. Bila je usred ničega. Am oprit mašina. Zaustavio sam auto. Mama, ja unde merge? Majko, gde ideš? In sad, kada je stako? U ono tamo selo. Urkat mašina. Uđi u auto. Ča urkati mašina. Ušla je. Am ajut la un sat. Stigli smo do sela. Ča am zis aicia. I rekla sam ovdje. Nu, mai departe. Ne, još dalje. Am ajut la celălalt aicia. Stigao sam do sledeće selo. Nu. Ajde la dreapta. Ne, desno. Am ajut la celălalt loc.
strângea-o să-mi slăbească. Și zice, încă o dată la dreapta. Ona zice, și adă-mi desna. Parcă gândea că a pierdut mița. Mislea să-mi se izgubila. Pentru că cum putea să traveseze toate drumul acea să ajunge acolo, când noi am mers cu mașina timp foarte lung. Nisam mislio kako je mogla da dođe tamo, mislila da ide tamo peške, jer smo mi auto mišli jako dugo. Când am ajuns la loc, kad smo stigli do tamo, și ea zice, acolo este locul meu. A ona je rekla, eno, tamo je moje mesto. Am oprit mașina, zaustavio sam auto. Și după aceea iese un băiat aproape de vârsta mea. Izlazi jedan mladić kao što sam ja. Și începe să strigă. I počinje da viče. Mama, mama! Mama! Pentru ce ai venit? Pentru ce ai venit? Zašto si došla? Și vecina a venit și a spus nouă. A komšinica je došla i rekla na mene. Copiii aceasta tratează pe mama lor ca pe câine. Ova deca se odnose prema svojoj majci kao prema... Abia așteaptă pentru mama lor să moară. Jedva čekaju da ona umre. Vreau să spune, dragi mei. Hoću da vam kažem. Voi crede că Dumnezeu nu vede toate lucrurile. Da li mislite da Bog ne vidi ove stvari? Judecata are loc. Sud će se dogoditi. Și nu ai cum să poți să fii mântuit. I ne možeš da budeš spasen. Când tu calca una dintre poruncile lui. Kad gaziš jednu od njegovih zapovesti. Și ceste pe tatăl tău și pe mama ta. Poštuj oca i majku. Știi ce înseamnă aceasta, dragi mei? Znate što to znači? Vreau voi să înțelegeți ceva ce a făcut Domnul Iisus Hristos. Hoću da razumete nešto što je uradio Isus. În cartea lui Ioan, capitol 19. U Jovan 19. Poglavlje. Ioan 19. Jovan 19. Versetul 25, 26 și 27. Od 25 do 27. Domnul Iisus Hristos. Iisus Hristos. A fost pe cruce. Bio je na krstu. Deja pironit pe cruce. Već razapet na krstu. Și a rămas era moartea lui. Samo što je sledila je njegova smrt. Dar a uitat despre agonia lui și durerea lui. Zaboravio na svoju agoniju i svoj bol. Și a uitat în mijlocul mai mulți oameni care au fost acolo. I gledao je prema ljudima koji su bili tamo. Uitați cum este scris. Vidite što je napisano. Când a văzut Iisus pe mama sa. Când Iisus a văzut pe mama sa, când el era pe cruce. On je bio na krstu. Și lângă ea pe ucenicul pe care îl iubea. Lângă ea era Ioan. A Isus videvši mater i učenika koja ga ljubljaše. Haideți? A zis mame sale. A zis mame sale. Reče materi svojoj. Femeje, iată fiul tău. Ženo, eto ti sina. Apoi a zis ucenicului. Iată mama ta. Și din ceasul acela ucenicul a luat-o la el acasă. Potom reče ucenicu, eto ti matere, i od onog časa uze ucenic sebi. Uite ce înseamnă dragostea. Vidite ce înseamnă telesna ljubav. Dragostea adevărat. Prava ljubav. A dragostea care arată dragostea în față de mamă. Ljubav koja pokazuje prema svojoj majci. Hristos este pe cruce. Isus je na krstu. Gata se da duh, gata se moar. Samo što nije umro. Dar el uită despre durerea pe care el a avut. Ali on zaboravlja bol koji ima. A uitat în mijlocul oamenilor. Gledao je prema ljudima. Și a văzut pe mama. I vidio svoju majku. Și a știut că acum mama o să rămâne fără fiu. I znao je da njegova majka ostaje bez sina. Și a uitat la Ioan. Pogledao je Jovana. Și a zis, mama. I rekao, mama. Iată fiul al tău. Evo ti sina. Fiule. Sine. Iată mama ta. Evo ti mama. Adică dragostea lui Hristos. Znači ljubav Hristova. Până la cruce. Do krsta. Putea să arată că el respecta pe părinții lui. Amen. Pokazuje da on poštovao svoje roditelje. Ce trebuie să dacă tu ești copil al împărat. Pitanje je, ako si ti carski sin. Cum trebuie să respecte pe părinții tăi? Kako treba da poštuješ svoje porodice? Dacă Domnul Iisus Hristos. Ako je Isus Hrist. El a respectat pe părinți. Poštovao roditelje. Până la moarte. Do smrti. Ce spune Biblia? Šta kaže Biblija? Cinstește pe tatăl tău. Poštuj oca și pe mama ta. I majku svoju. Dar și ce noi vrem să facem? A znate što mi želimo da radimo? Noi vrem să maturam mormântul lui mama. Želimo da očistimo grob od majke. Când casa lui mama nu a fost maturat când era în viață. A njenu kuću nikad nismo počistili. Noi vrem să dăm pomană la oameni care sunt în viață. Želimo da i damo parastos dok je ona umrla. Când mama a murit de foame. A mama je umrla od gladi. Noi vrem să vizitam mormântul fiecare Crăciun. Mi želimo na svaki Božić da je posetimo grob. Când mama era în viață. A kad je ona bila živa. Nimeni nu a vizitat pe ea. Niko je nije posetio. Biblia spune. Biblia kaže. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta. Poštuj mama, majku i oca. Ca zilele tale se forțe fi mulțit. Da ti se produže dani na zemlji. Porunca așa se spune așa. Šesta zapovest kaže ovako. Hai să citim mie Exod, capitol 20, versetul 13. Čitamo druga Mojsijeva 20. Aha. Să nu ucizi. Să nu ucizi. Ne ubii. Ascultați-mă, dragi mei. Slușite me, dragi. Când Biblia spune să nu ucizi. Când Biblia kaže da ne ubiješ. Ce înseamnă aceasta? Šta to znači? Haideți în cartea lui Matei, capitolul 5. Idemo u Matei, 5. poglavlje. Matei, capitolul 5, versetul 21 și 22. 21 și 22. Ce spune Biblia? Să nu ucizi. Biblia. Da?
Ați auzit să zici celor din vechime, să nu ucizi. Da? Oricine va ucide va cădea sub pedeapsa judecății. Da? Dar eu vă spun că oricine se mânie pe fratele său va cădea sub pedeapsa judecății. Și oricine va zice fratelui său prostule, va cădea sub pedeapsa soborului. Iar oricine va zice nebunule, va cădea sub pedeapsa focului gherne. Mulțumesc! Čuliste kako je kazano starima, ne ubi, jer ko ubije bit će kriv sudu. A ja vam kažem da će svaki koji se gnevi na brata svojega nizašto biti kriv sudu. A koliko reče bratu svojemu raka, bit će kriv skupštini. Ako reče budalo, bit će kriv paklu ognjenom. Dumnezeu spune, nici nu ai voie să spun la cineva prost. Bog kaže, ne smeš nikome da kažeš budalo. Hei, dragi moji. Dragi moji, de câte ori am trebuit să reține cuvintele noastre? Koliko puta treba da zadržimo svoje reči? Mai ales când tu ești supărat. Najviše kad si gnjevan. Una aruncă așa cuvinte, așa cum ei vor. Neki razbacuju svoje reči kako oni žele. Să nu ucizi. Ne ubij. Întâia Ioan, capitol 3, cu 15. 1 Iovanova 3, 15. Uita ce este scris. Vidite što je napisano. Ce este scris în Întâia Ioan, capitol 3, versetul 15. Ce este napisano? 1 Iovanova 3, 15. Ce înseamnă să nu ucizi? Ce znači da ne ubiješ? Aha. Oricine urăște pe fratele său este un ucigaș. Și știți că niciun ucigaș n-are viața veșnică rămânând din el. Svaki koji mrzi na brata svojega krvnik je ljudski i znate da nijedan krvnik ljudski nema u sebi večnog života. Kani je sa persona pe kare tu nu iubesti? Koja je osoba koju ti ne voliš? Nora. Snajeka. Aha. Aha. Alo, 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 alo. Nu m-ați înțeles. Niste me razumeli. Am zis Nora. Rekao sam Snajka. De ce Nora cu socra sunt ca șoarece și pisică? Zăște sunt precrăva și Snaia ca o pasiv și miș, ca o mașcă și miș. Socra nu-i place pe Nora, Nora nu-i place pe socra, socra Nora, Nora socra. De ce? Snaiki se ne sviđa, svekrva, svekrva i snajka. Zašto? Am fost în Africa. Bio sam u Africi. Am fost cu un prieten român. Sa jednim prijateljem Rumunom. Și când am văzut un copac așa cu spini mai mult așa. I kada sam video jedno drvo sa mnogo bodlji. Știi ce a zis mi? Znate što mi je rekao? A zis asta je se ce s-a numit limba, mama soacră. Ovo se drvo zove svekrvin jezik. Adică cum adică mama soacră are limba cu spini? Znači mama svekrva ima jezik sa trnjem. Dar soția ta nu are spini pe la limba. A tvoja supruga nema trnje na jeziku. Nu știu dacă m-ați înțeles, dragi mei. Ne razumem. Adică, ce tip de relație este aceasta? Kakav je to odnos? Ascultați cu mare atenție, dragi mei. Slușajte pažnje. Dragostea lui Dumnezeu. Božja ljubav. Spune așa. Ovako kaže. Iubete pe aproape tău. Voli svog brižnjeg. Ca pe tine însuți. Ca o tebe samo. Vreau să spune ceva pe care eu îmi place despre cultura africană, cel puțin la acest subiect. Ne hoću da vam kažem nešto što mi se sviđa u afričkoj kulturi, bar ovo. Nu la toate. Ne sve. Dar cel puțin la această lucru. Ali ovo mi se sviđa. Ce mai respectat omul sub soare în afară de Dumnezeu? Najpoštovaniji čovjek pod suncem osim Boga. Sun sokri. Su svekr i svekrva. De ce? Zbog čega? Pentru că cum pot eu să cert cu mama care a dat naștere la soția mea? Jer kako mogu ja da se svađam sa onima koji je rodio onog koji je moj suprug? Nu are logică. Nema logike. Adică cum poți tu să lupta cu mama care a dat naștere la soțul tău? Kako ti možeš da se boriš sa mamom koja je dao život tvom suprugu? Nu are logică. Nema logike. Și Dumnezeu spune așa. I Bog tako kaže. Iubește pe aproape tău ca pe tine însuți. Ljubi svoga bližnjega kao tebe samoga. Să nu ucizi. Ne ubij. Aceasta înseamnă, dragi mei, dacă noi nu avem ură. To znači, ako mi nemamo mržnju, putem se dam pumn. Možemo da udarimo pesnicom. Ku ničun grip. Nikako. Dakle, no, vem ura i nidima. Ako imamo, nemamo mržnju u srcu. Putem se fosim kucit. Možemo da koristimo nož. Ku ničun grip. Nikako. Dakle, no, vem ura. Ako nemamo mržnju. Putem se fosim pistol. Možemo da koristimo pištol. Ku ničun grip. Nikako. De ad me zaspore se ne učiz. Zato Bog kaže da ne ubiješ. Čina interes me mine prakuma. Kome je razumeo do sad? Poruka šat. Sedma zapovest. Ce spune Biblia? Šta kaže Biblia? Să nu prea curvești. Ne čini preljube. Nu adulter. Ne preljuba. Am ajuns la puncte care este foarte sensibil. Stigli smo do osetljive tačke. Sensibil la vorbire. Osetljivo na pričanje. Dar nu la acțiuni. Ali ne za dela. Oamenii respectă oamenii care comit adulter. Ljudi poštuju ljude koji čine preljubu. Dar nu respectă cel care vorbește un por
believe adultery. Ali ne poštuje onoga koji govori protiv preljube. Adică am ajuns la timp pe care noi numim ce este rău bun și ce este bun rău. Došli smo do vremena da mi zlo zovemo dobro, a dobro zlo. Problem se trođem ceva, dragi mei. Hoću nešto da razumemo. Problema de adulter. Problem preljube. Este problema care a distrus familiile noastre. To je problem koji uništava naše porodice. A treia persoana in familie. Treća osoba u porodici. Știți Domnul Iisus Hristos? Znate što je rekao Iisus Hristos? Citeți în cartea lui Matei, frate, nu. Čitamo u Mateju. Matei, capitolul 5. Matei, 5-a poglavlje. Versetul 27-28. 27-28. La același capitol, uitați cum e să scrieți, a? Ați auzit că s-a zis celor din vechime să nu prea curvești. Dar eu vă spun că ori cine se uită la o femeie ca să o poftească, a și prea curvit cu ea în inima lui. Aici! Čitajte kako je kazano starima, ne čini preljube, a ja vam kažem da svaki ko je pogleda na ženu sa željom već je činio preljubu u srcu svojem. Štiće sam na osta, dragi me. Znate šta ovo znači? Orče orče barbat kasatorit. Svaki oženjen čovek. Sine oki taj na socija ta. Neka drži svoje oči na svoji ženi. Amin, dragi me, amin. A nu am auzit. Am crezut că bărbatul se spune amin. Amin. Ascultați cu mare atenție, dragi mei. Biblia este foarte clar. Biblia e jako jasna. Să nu uită la femeia ca să o poftească după ea. Da ne gleda ženu sa željom. Pentru că deja ți-a păcătuit în inima ta. Jer je već učinio preljubu u srcu tvojem. Aceasta înseamnă că nici filmele de porn. To znači ni porno filmovi. Nu trebuie să fii găsit în casa ta. Ne trebuie să se nađe u tvojoj kući. De ce? Pentru că tu deja comiți adultery în inima ta. Jesi već učinio preljubu u svom srcu. Nu știu dacă m-ați înțeles, dragi mei. Ste me razumeli. Aceasta înseamnă că... To znači... Și surorile. I sestre. Mesajul acesta este și pentru voi. Ovo je poruka i za vas. Mbrăcați cum trebuie. Obucite se kako treba. Să nu lăsați pe bărbați da ne-o dozvolite mu să uită la voi cu ochi pofticios pentru păcat. Da ne gleda na vas sa željom. Mai bine să explici ce vreau să spun. Voi da vam objasnim ce želim da kažem. Surorile. Sestre. Corpurile voastre trebuie să fie acoperit. Amin. Vașa tela trebuie să fie pocrivena. Amin. Trebuie să fie acoperit. Trebuie să fie pocrivena. Și când este acoperit, se nu lasă ochi străini să patrulle unde nu trebuie. Când e pocrivena, da ne dozvoli stranim očima da vide tamo što ne treba. Satana nu este interesat de muntina voastră. Satana nije zainteresovan za vaše posedenje. Acum a introdus hainele mulate, hainele strimb. Sada su uvedene uske haljine, kratke. I din așa fel ca pot se vede și bubițele care sunt pe corp. Mogu da se vide i neke bubuljice koje imaš na telu. Și aceasta corp este cum se zice, strins așa. A to telo je toliko stegnuto. Ce Satana face aceasta pentru un scop? A to Satana radi sa jednim ciljem. Știi pe cine caută? Znate koga traži? Bărbați. Muževe. Ca se pot se calca porunca așa. Da mogu da prekrši sedmu zapovest. Asta su oameni care vânde mașina. Postoje, to su ljudi koji prodaju auta. Cum vinde mașina, dragi mei? Kako prodaju? Pune femeia care se goală. Stave golu ženu. Numai ca se pot se vinde mașina. Da mogu da prodaju auta. Când vrea să vinde cafea. Ca žele da prodaju kafu. Caută femeia frumoasă, dezbrăcat, se vinde cafea. Traže jednu lepu ženu koja će da proda kafu. Adică lumea este interesat de păcat până la nadimă. Ljudi su zainteresovani za greh do kraja. Și ce spune Dumnezeu? Šta kaže Bog? Se nu curvești. Da ne činiš preljub. Se nu comis adulter. Da ne činiš preljub. Pentru că ascultați cum arată ția, dragi mei. Ja slušate pažljivo. Când comite adulter. Kad činiš preljub. Știi cine suferă. Znate ko pati? Nu voi. Ne vi. Copii. Deca. Am un băiat care este aici în spatele vostru. Imam dete koje je ovde iza vas. Moment când eu am plecat cu alta femeie. U momentu kada ja krenem sa drugom ženom. El este cel care o să suferă mai mult. On je onaj koji će najviše da pati. Știi de ce? Znate zašto? Pentru că el vrea să spune tata și mama. Jer on želi da kaže mama i tata. De la acum spune ta... a... ma... Sada može da kaže ta... ma... Parcă nu mai merge. Kao da više ne ide. De ce? Zašto? Pentru că eu am calcat strâmb. Zato što ja sam skrivo zgazio. Ci Dumnezeu care este tot știutor. A Bog koji sve znajući. A spus cuvântul lui. Rekao je svoju reč. Se nu comiți adulter. Ne čini preljube. Amin, dragi mei, amin. Când citiți în cartea lui,
Evrei capitolul 13 cu 4. Evreima 13:4. Biblia spune așa. Biblia kaže ovako. Pat de căsătorie. Krevet bračni. Trebuie să fii pastrat nespurcat. Treba da se održi čistim. Pentru că și Dumnezeu va judeca curvar și pracurvar. Iar ce Bog cine sudite preljubocinții. Nu știu dacă m-ați înțeles, drag mei, e clar? Dar nu mi-e jasno. Dumnezeu caută pe noi să fim cinstit. Bog traže da mi budemo iskreni. Normal eu spun așa. No, normalno kažemo ovako. Am băieți pe care eu cresc. Imam mladiće koje ja odgajam. Am 5 copii. Imam petoro dece. Prima are 23 de ani. Prvi ima 23 godine. A doilea 18, 19 ani. 19 godina. Și după aceea avem 12. Posle toga 12. Care sunt aproape 13 ani. Skoro 13 godina. Și după aceea 11. Posle toga 11. Și după aceea 9. I posle toga 9. Dar vreau noi să înțelegem ceva, dragi. Hoću nešto da razumemo. Eu ca tată. Ja kao tata. Copiii mei uită la mine. Moja deca se gledaju na mene. Se vede ce tip de tata pe care noi avem. Da vide kako oca imaju. Nu știu dacă m-ați înțeles. Ne sunt asta mereu. Adică mândria ai copiii noștri este că noi vedem pe noi ținut și păstrăm numele bun curat pentru ei. Naša deca su ponosna na nas kada mi čuvamo naše dobro ime za njih. Atunci mândria lor este aceasta. Ovo je njihov ponos. Ai văzut că asta este tatăl meu. Jesi video, ovo je moj otac. Dar în ziua când eu calca porunca a șaptă. Ali u momentu kada ja prekršim sedmu zapovest. Mundria lor s-a dus. Njihov ponos je otišao. Nu mai știe ce se face. Ne zna više šta da radi. Ei nu pot să corecteze. Ne mogu oni da isprave. Nu pot să mustra pe părinți. Ne mogu oni da grde roditelje. Nu pot să știi ce s-a întâmplat. Ne znaju šta se desilo. Atunci ei suferă și se suferă și se suferă. Oni tada pate i pate. Ce Dumnezeu care știe toate lucrurile. A Bog koji zna sve. Spune să nu comiți adulter. Kaže da ne činiš preljub. Alta problema la același capitol este aceasta. Drugi problem u ovom poglavlju je ovaj. Dragi mei. Dragi moji. Eu știu că voi sunteți civilizat. Znam da ste vi civilizovani. Dar vreau să spun, există zona de civilizație unde legea lui Dumnezeu trebuie să fie gândit bine iconat. Ali postoji jedan deo u kome treba dobro razmisliti o Božjem zakonu. Baje împreună. Kupanje zajedno. Femeile și bărbați. Muškarci i žene. Dezbrăcat. Nisu obučeni. In același, cum se zice, piscină. U istom bazenu. Bărbat dezbrăcat. Femeile dezbrăcat. Muškarci i žene koji nisu obučeni. In același piscină. U istom bazenu. Vreau să pun întrebare, dragi. Hoću da postavim pitanje. Dacă eu cunosc pe soția mea. Ja poznajem moju suprugu. O întrebare, dragi mei. Pitanje, dragi moji. Credeți că când eu o să merg la piscina cu alte femeile. Dar verujete da ako ja idem na bazen sa drugim ženama. Eu o să las ochii mei numai la soția mea. Așa o să fie. Ja ću da gledam samo moju suprugu. Alo, alo, bărbați, spuneți mie sigur. Deci, așa o să fie. Tako ćeš biti. Cu niciun chip. Nikako. Pentru că soția mea eu deja știu. Jer moju suprugu već znam. Dar alte soțiile nu știu. Ali druge ne znam. Și atunci ochii mei merge după alte soții. I moji oči idu na druge žene. Când am plecat înapoi acasă. Kada sam se vratio kući. Soția mea a plecat cu mine la piscină. Moja supruga je išla zajedno sa mnom. Dar când am venit înapoi acasă. A kad sam stigao nazad kući. Soțul a rămas la piscină. Supruga je ostao na bazenu. Numai corpul de soțul a ajuns acasă, dar mintea lui este la piscină. Samo telo muža je došao kući, a njegov um je ostao tamo na bazenu. Oameni, eu știu că ceea ce vorbesc nu este plăcut în ochii voștri. Nu știu dacă se ovo ne sviđa. Dar vorbesc lucru adevărat. Ali govorim istinu. Eu știu de cazurile. Ja znam za slučajeve. De bărbați care a mers la piscină și după aceea a schimbat soțiile și au bătut până la spital. Ja znam za ljude koji su išli na bazen zajedno sa suprugama i posle toga su ih tukle. Plaža împreună. Plaža zajedno. Ascultați cum arată ția, dragi mei. Slušajte me pažljivo. Soare este foarte bună. Sunce je jako dobro. Apa este foarte bună. Voda je jako dobro. Dar trebuie să exista locul pentru bărbați și locul pentru femei. Treba da postoji mesto za muškarce i za žene. Amin, dragi mei, amin. Eu știu, eu nu aștept pe mai multe amin la această capitol, pentru că este foarte grea. Ja ne očekujem ni previše amin za ovo jer je veoma teško. Dar asta este adevăr. Ali to je istina. Dumnezeu caută pe poporul lui. Bog traže svoj narod. Unde Dumnezeu spune. De Bog kaže. Dacă mă iubiți. Ako me volite. Veți pazit poruncile mele. Čuvajte moje zapovede. Și poruncile mele. I moje zapovede. Nu sunt grele. I su teške. Ascultați cu atenție, dragi mei. Slušajte me pažljivo. Mamele. Mame. Aveți copii. Imate deci. Aveți fetele. Imate devojčice. Este lucrarea voastră. Vaše posao. Se ține pe fetele ca fecioară până la căsătorie. Da ih držite kao devojke do braka. Amin, dragi mei, nu ați. Amin. Este lucrarea voastră.
To je vaš posao. Nu ca copil se trece din casa. A ne dete da ode iz. Se plece de acasă la ora 10 noaptea. Da krene iz kuće u 10 uveče. Și vine dimineața la ora 5. I dođe ujutru u 5. Mama nici nu pune întrebarea unde ai fost. Mama ni ne pita unde si bila. Sigura întrebare este ai mâncat? Jedino pitanje jesi jela. Am ajuns la timp pe care. Doli došli smo vreme. Părinții strică copiilor cu Isus minile lor. Kada roditelji svojim rukama kvare svoju decu. Oameni buni, vine Domnul Isus Hristos. Dolazi Isus Hristos. Și Dumnezeu spune, ce înseamnă pe tata ta și pe mama ta. I Bog kaže, poštuj oče, oce i mater svoju. Dar copii trebuie să vede exemplu de la noi. Ali deca treba da vide naš primer. Amin, dragi mei, amin. Lucrurile pe care vorbesc, vorbesc și mie același lucru. Mama, koja govorim ove stvari, govorim i sebi isto to. Serbia trebuie să fie mântuită. Serbia trebuie să fie spasena. Haideți în cerul, dragi mei. Amin. Haideți în nebo, dragi mei. Haideți în cer. Dumnezeu ne cheamă. Bog ne zove. La mântuire. Na spasenie. Porunca a optea. Osma zapovest. Ce spune Biblia? Să nu fur. Să nu fur. Ne cradi. Ei. Să nu fur. Ne cradi. Nici curent. Nici struiu. Să nu fur. Ne cradi. Nici motorină. Ni naftu. Să nu fur. Ne cradi. Nici lemne în pădure. Ni drăva u șumi. Să nu fur. Ne cradi. Să nu caută să fură împreună cu păduraru. Nemoj da ideși zajedno sa șumarom. Și după aceea să spună, a, sunt foarte deștept. O, i poate să kaže, jako sam pametan. Să nu fur. Ne cradi. Dacă tu vinde roșii. Ako prodaješ paradajz? Sau castravet sau ardei. Ili krastavce ili paprika. Tu trebuie să fii cinstit la lucru pe care tu vinde. Ti treba da budeš pošten u vezi stvari koje prodaješ. Știi ce face oameni care face agricultura astăzi? Znate što rade privrednici danas? Pune roșii mai stricate jos. Stave pokvarene paradajze. A ona je frumos sus. A one lepše od gore. Și vinde cu gramada. I tako prodaje. Și după aceea spune, o, Domnul m-a ajutat. I posle toga kaže, o, Bog mi je pomogao. Nu este Domnul, tu ești hoț. Nije Bog, to je ti si lopov. Dumnezeu nu binecuvintează așa ceva, ai furat. Bog ne blagosilja tako nešto, jer si ti kao. Și Dumnezeu spune să nu fur. Bog kaže, nemoj da kradeš. Trebuie să fii cinstit. Treba da budeš pošten. Când vinde lucrurile tale. Kad prodaješ tvoje stvari. Omul care cumpără de la tine. Onaj koji kupuje od tebe. Trebuie să uită. Treba da pogleda. Și să fii mulțumit. I da bude zadovoljen. Când ajuți acasă. Kad stine kući. Se scoate toate roșii. Da izvadi sve paradajz. Și să rămâne mulțumit. I da bude zadovoljen. Și în timpul viitor. U budućnosti. Se vine se caută pe tine. Ponovo će doći te traži. Amin, dragi mei. Amin. Asta este standardul cerească. To je nebeski standard. Să nu fur. Da ne kradeš. Ce spune cartea lui Efeseni capitolul 4, 28. Da kaže u Efesima 4, 28. Efeseni capitolul 4, 28. Efesima 4, 28. Și rămânem numai cu două poruncile să plecăm acasă. Idemo, ostanem samo još dve zapovesti. Uitați cum este scris. Cine curat să nu mai fure. Și? Și mai degrabă să lucreze cu mâinile lui la ceva bun, ca să aibă să dea cel ce n-are. Koji je krao više da ne krade, nego da još da se trudi da čineći dobro rukama svojim da ima šta davati potrebnome. Šti će sam na pokajnica? Znate da šta znači pokajanje? Da ga je furat, ako si krao, se nema je furat. Da ne kradeš. Folose se ku minile tale. Koristi svoje ruke. Či ažuta pe cei saraci. I pomozi siromašni. Amin, dragi mei. Da ga je furat vaka nainte. Ako si ranije krao kravu. Či după aceea tu te-ai pokajit. I posle toga si se pokajao. Se nu spune, acum am potenția să fac și să rămână cu vaca cuiva. I ne kažeš, ja sad sam se pokajao, ali nema veze, ostaje mi ova krava. Tu te se dea napoi vaca cuiva. Idi i vrati kravu. Amin, dragi mei. Amin. Nu m-ați înțeles. Amin? Adică când tu ești un om care a întors la Dumnezeu, tu te se dea înapoi. Ako si se ti obratio Bogu, vrati ono što si ukrao nazad. Ezekiel 33 cu 15. Ezekiel 33. Ezekiel 33, versetul 15. 15 stih. Ce spune Biblia? Šta kaže Biblia? Dacă dă înapoi zălogul întoarce ce a răpit, urmează învățăturile care dau viață și nu se vrșește nicio nelegiuire, va trăi negreșit și nu va muri. Mulțumesc! I vrati bezbožnic zalog, i vrati što je oteo, i stane hoditi pe uredbama životnim, ne čineći bezakonja, doista će biti živ, neće umreti. Într-o zi am predicat la anumit loc. Jednog dana sam negde propovedao. Și am vorbit despre lucrurile aceasta. I o ome sam govorio. Un tiner a lucrat la maxi taxi, la taxiul. Jedan mladić je radio na taksiju. Și când lucra acolo la taxiul. I kad se, i kad je tamo radio. Ce el a făcut este aceasta. Ono što je uradio je ovo. A avut banii lui. Imao je svoje novce. Și alte bani a furat de la stăpâna ai taxiul. I deo novce je krao od svoga vlasnika taksija. Adică a condus extra.
On je još vozio nešto preko toga. Cu motorina lui stăpân, mașina lui stăpân. Sa gorivom i sa autom od gazde. Și banii a pus în buzunar. A novac je stavio sebi u džep. Și după aceea a și cumpărat mașina lui. A posle toga je kupio sebi auto. Și după aceea a venit la mine după predică. Došao je kod mene posle propovedi. Și a pus întrebare. I pitao me. Ce să fac? Šta da radim? Și am spus la el. I rekao sam. Du-te să dea înapoi. Idi ce tu știi trebuie să dea înapoi. Vrati ono što znaš da treba da vratiš. A mers la primul stăpân. Otišao je kod prvog gazde. Și a zis am venit. I rekao je došao sam. Să dea înapoi 20 de milioane. Da ti vratim 20 milioana. Pentru că când i-am lucrat. Jer kad sam radio. Am furat niște bani de la dumneavoastră. Ukrao sam neki novac od vas. Și omul a uitat. Ia, am știut că tu ești hoț. A un čovjek ga je pogledao i rekao, a, znao sam da si lopov. Daj mi je ban! Vrat, daj mi novac. Če je luat ban? Uzeo je novac. A posljedno mu znao. Vratio je nazad. A mes na urmator! Išao ko sljedeće. Če ja sam venit ku 20 milijuna. Došao sam sa 20 milijuna. Vrat se da na pol. Hoću da vam vratim. Pedro ka am furat. Jer sam krao. Da la kuma am întâlnit cu Dumnezeu. A sad sam se sreo sa Bogom. Nu mai pot să fie același om. Ne mogu više da budem isti čovjek. Și omul a uitat la el. Čovjek je gledao njega. Și a zis. I rekao mi. Să nu-mi dai mie 20. Ne dai meni 20. Dai mie 10. Dai mi 10. Și tu să rămâne pe cealaltă 10. A dovi 10 de ostane tebi. Și așa a adăugat. I dodao. Și a zis. I rekao. Nu vrei să continui să lucrezi pentru mine? O ce să ponovo radiš za mene? Întrebarea este aceasta. Pitanje je ovo. De ce a vrut ca omul acesta să lucrezi pentru el? Zašto je želeo da ovaj čovjek radi za njega? De ce? Zašto? Pentru că a știut că acum omul acesta este cinstit. Jer je znao da je sada ovaj čovjek ispravan. Vreau să înțelegem, dragii mei. Hoću da razumemo. Vreau să spunem, toată lumea așteaptă pe tine și pe mine să fim cinstit. Svi očekuju od nas da budemo pošteni. Vreau să pun întrebare, dragii mei. Hoću da postavim pitanje. Cum ar fi lumea noastră? Kakav bi bio naš svet? In locve se mi ai. In locve. Cum ar fi? Kako bi bilo? Dacă noi pasim numai aceasta, 1, 2, 3, 4 porunci. Nu mai asta. Mi držali samo ove 4 zapovesti. Cum ar fi? Kako bi bilo? Nu e zi, în fiecare ascultă pe tata și pe mama. Svako da sluša roditelje. În fiecare nu urește pe mine. Niko da ne mrzi nekoga. În fiecare nimeni nu comisă adultare. Niko da ne čini preljube. Familie stați a împreună. Porodice da budu zajedno. Și nimeni nu fură. I niko da ne krade. Cum ar fi locve? Spuneți mie, dragi mei. Ar fi rai pe pământ. Bio bi rai na zemlji. Și Dumnezeu a vrut ca noi și aici să trăim bine. Și în cerul să trăim bine. Bog je želeo da mi i ovde i na nebu živimo dobro. De aia El ne-a dat cele 10 porunci. Amin, dragi mei. Dao 10 zapovesti. Amin, dragi mei. Amin. Uitați cât de bun este Dumnezeu. Vidite koliko je dobar Bog. Dacă m-a iubit. Ako me je voleo. Veți păzit poruncile mele. Ako me volite, držat ću moje zapovesti. Nici nu trebuie să fura timp. Ne va sta bun. Ne treba ni da kradeš vreme od gazde. Am lucrat în America. Radio sam u Americi. Și când lucram acolo. Kad sam radio tamo. Am fost plătit pe oră. Bio sam plaćen na sat. Și când era plătit pe oră. Kad sam bio plaćen na sat. Am lucrat în așa fel ca. Radio sam tako. Stăpun meu. Da moj gazda. A trebuit să vină la mine să spună așa. Da trebuie da dođe kod mene da mi kaže. Ja se Gottfried îmi place de tine. Rekao je Gottfried sviđaš mi se. Pentru că nu trebuie ca eu să urmăresc pe tine ca să poți să muncești. Ne moram da te pratim da bi ti radio. Adică dragi mei. Dragi moji. Dumnezeu vrea ca noi să fim cinstiti în toate lucrurile. Bog želi da mi budemo čestiti u svemu, da ne kradeš. Ce spune porunca a nouă? Šta kaže deveta zapovest? Să nu mărturisești trâmb împotriva propriului tău. Să nu mințiți. Ne svedoči lažu na bližnjega svojega, da ne lažeš. Spune adevăr. Reci istinu. Amin, dragi mei, amin. În fiecare zi. Svakoga dana. Da, al tău să fii da. Tvoje da da bude da. Și nu să fii nu. I ne da bude ne. Orice altă lucru vine de la satana. Svako drugo stvar dolazi od sotana. Și Dumnezeu cere de la noi astăzi. A Bog od nas traži danas. Să spunem da. Da kažemo da. Când noi trebuie să spunem da. Kad treba da kažemo da. Când spunem nu, să spunem nu. Kad treba da kažemo ne, da kažemo da znači ne. Să nu amestecăm minciuna cu adevărul. Da ne mešamo istinu i laž. Când te cheamă? Kako se zoveš? Roxana. Roxana. Când numele este Maria. A ti se zoveš u stvari Maria. Da, de ce minte? A zašto lažeš? Cât ani ai? Koliko imaš godina? 16 ani. 16 godina. Când are 46 de ani. A ima 46 godina. Da, de ce minte? A zbog čega laže? Și Biblia spune să nu mințiți. A Biblia kaže ne lažite. Când îți vate spre lucrul acesta? Razmišljate o tome. Nu știu dacă în Serbia aveți același lucru. Ne znam da li u Srbiji imate to sam. În România, și în Africa, și în America. I u Rumuniji, u Africi, u Americi postoji. Există 1 aprilie.
Postoi 1 aprilie. Ziua de păcare. Dan șale. A ajuns și aia o minciună așa voi? Dan laje. Nelly toi postoi cu vas. Adică ziua pe care tu porți aminte gratis. Tu da, care te moșești bezplatno da lajești. În așa fel, și tu crezi că după ce tu ai mințit, Dumnezeu nu scrie niciun păcat în dreptul tău. Și tu mi-ai zis că ți-a slăbit, dar Bog nu-i pișe nicăcăr greh za tebe. Știi ce spune oamenii? Znate ce cajul ljudi? Am glumit! Șalio sam se. Când tu ai mințit? Am arosit. O întrebare, dragi mei. Pitanie, dragi mei. Credeți că în cer o să avem ziua de minciună? Mislite, dar ce te-au biti dan laji? Alo? O să avem? O ce-i mântii? Unde îngeri, dacă mințește pe cealaltă îngeri, să spune, oh, am vrut să te păcălești. Există ceva de genul ăsta? Dar ce angelul, Gabriel, reci drugom angelul, ah, slagă-o, să-mi te trebuie să ne te prevarim. Există așa ceva? E postoi tako nici. Cu niciun chip? Nică. Orice minciuna este de la satana. Svaka laji od sotane. Nu știu dacă este clar. E clar, dragi mei? Da, mi-e jasno. La Dumnezeu este adevăr și numai adevăr. Bog e istina și samo istina. De aia cerul va fi locul frumos de locuit. Da tu cerul va biti lepo mesto za stanovanje. Când cineva spune ceva, să știi că așa este. Când neko bude rekao nešto, znači da je to tako. Știi ce s-a întâmplat cu oamenii astăzi? Znate što se dešava sa ljudima? O, frate, te iubesc, te vai. Brate, volim te, volim te. Dar moment când tu toate spate, ali când okreneš leđa, și ai plecat acolo, adică nu mai are nicio cum să începe să se profeseze despre tine. Počinje da te ogovara. Dar când tu ai fost un prorac cu el, a, că ți-i stai, așa zâmbete pe bursă, ozmec na usta, așa bucuria fals, lajno, minciună. Laj. Ce Dumnezeu spune? Să nu minți. A Bog kaže da ne lažeš. Amin, dragi mei, amin. Să fie adevărul întotdeauna. Da bude istina uvek. Dumnezeu cere de la noi. Bog od nas traži. Proverbe 26. Priče 26. 26, versetul 18. 18 stih. Ce spune un om care spune am glumit doar? Ce spune Dumnezeu? Tako Papa kaže za ljude koji su rekli samo sam se šalio. Da, ca un? 26. 23, 26. Da, 26, versetul 18. Ca un nebun? Ca nebunul care aruncă săgeți aprinse și ucigătoare. Da. Așa este omul care înșală pe aproapele său și apoi zice, am vrut doar să glumesc. Aici. Kakav je bezumnik koji baca iskre i strele smrtne, takav je svaki koji prevali bližnjega svojega ponda veli šalio sam se. Gdje da ne spremi Luka čas? Mislite na ovo. Fratle Ilije. Brate Ilija. Ajde se spremi fratle Gotfrid vide ku pistol. E, kažemo, brat Gotfrid dolazi sa pištoljem. Či se nimerete, nu na oki, der asupra kapului. I cilja ne baš u oči, ali malo iznad glave. Și se lovește acolo sub, acolo pe perete, nu la el. I znači ne pogodiš njega direktno, ali malo u zid iznad. Și el începe să încerca să ascunde. I on traži da se sakrije. Și o să nimerește încă o dată lângă ureche, dar nu la ureche, dar pe perete. Pau! Ja pored njegovu buha opet ciljam i pogodim. Și începe să spune, dar frate Gotfrid, ce vrei să faci tu? I on kaže, brate Gotfrid, šta hoćeš da uradiš? Și el se uite la el să spune. A ja gledam u njega i kažem. Am vrut doar să glumesc. Htela sam da se šalim. Ce o să spuneți despre mine? Și ce le cage o meni? Ce tip de glumă este aceasta? Cavă o șală. Ce Biblia spune? A Biblia cage. Așa este un om care înșală pe aproapele său. Tako je on čovjek koji vara svoga bližnjega. Și după aceea se spune am vrut doar să glumesc. I posle kaže šalio sam se. Ca un nebun. Ca un neki bezumnik. Care aruncă șerzețile aprins. Koji baca zapaljene strele. Este un om care înșală pe aproapele său. To je čovjek koji vara svog bližnjeg. Și după aceea se spune am vrut să glumesc. I posle kaže šalio sam se. Nu există gluma de minciună. Ne postoji šala koja je laž. In cer nu există adevăr. Na nebu poznoje stoji samo. Amin, dragi mei, amin. Dragi mei, amin. Amin. Ultima poruncă. Poslednja zapovest. Porunca 10. 10. Ce spune Biblia? Să nu poftești casa aproapelui tău, să nu poftești nevasta aproapelui tău, nici robului, nici roabalui, nici boului, nici măgarului, nici priun alt lucru care este al aproapelui tău. Ne poželi kuće bližnjega svojega, ne poželi žene bližnjega svojega, ni sluge njegova, ni sluškinje njegove, ni vola njegova, ni magarca njegova, niti išta što je bližnjega tvojega. Dragi moji. Dragi moji. Uitați cum este scris. Vidite kako je zapisano. Biblia spune așa. Biblia ovako kaže. Se nu poftești. Ne poželi. Amin, dragi moji. Amin. Știi ce înseamnă aceasta? Znate šta to znači? Se nu poftește soție. Da ne poželiš ženu. Sau soț. Ili supruga. Sau magar. Ili magare. Sau car. Ili konja. Sau mașină. Ili auto. Sau casă. Ili kuću. Sau fereste.
ili prozore. Nimic. Ništa. Care este al lui apropiere ta? Što je tvoga bližnjeg. Să fii mulțumit cu ce ai. Da budeš zadovoljan sa onim što imaš. Amin, dragi mei. Amin. Amin. Dacă tu. Ako ti. Ai BMW. Imaš BMW. Să fii mulțumit. Da budeš zadovoljan. Dacă tu. Ako ti. Ai Dacia 1310. Ako imaš Dacia 1310. Să fii mulțumit. Da budeš zadovoljan. Dacă tu ai Trabant. Ako imaš Trabanta. Să fii mulțumit. Da budeš zadovoljan. Dacă tu ai caruță. Ako imaš školica. Să fii mulțumit. Da budeš zadovoljan. Dacă tu ai bicicletă. Ako imaš bicikl. Să fii mulțumit. Da budeš zadovoljan. Dacă ai doar roaba. Ako imaš samo kolica. Să fii mulțumit. Da budeš zadovoljan. Dacă nu ai nimic. Ako nemaš ništa. Dar ai picioarele și ai pantofi. A imaš noge i cipele. Să fii mulțumit. Da budeš zadovoljan. Dacă nu ai pantofi. Ako nemaš cipele. Și merge pe jos. Ideš, možeš da hodaš. Așa cum am crescut eu. Tako kako sam ja odrastao. Să fii mulțumit. Da budeš zadovoljan. Amin, dragi mei. Amin. Tatăl tău. Tvoj otac. Știe ce tu ai nevoie. Znaš šta ti je potrebno. O să dea ție la timp potrivit. Da će ti u određeno vreme. Dar tu să fii mulțumit. Ali ti budi zadovoljan. Unii oameni nu pot să dorme acasă. Neki ne mogu da spavaju kući. De ce? Zašto? Pentru că vecina a pus geamul de termopan. Jer su komši stavile alu prozori. Ei pune întrebare. Oni pitaju. De unde are banii asta? Odakle ova ima pare? Și ei nu dorme acasă. Oni ne mogu da spavaju mirno. Da, lasă pe vecina să aibă geamul de termopan. Pusti komši da imaju prozore kakve žele. Timpul tău o să ajunge. I tvoje vreme će doći. Când și tu o să pune geamul de termopan. I ti ćeš staviti takve prozore. Dacă nu o să pune geamul de termopan. Ako ne staviš prozore nove. Dumnezeu a binecuvântat pe tine cu altceva. Bog će te blagosloviti sa nečim drugim. Amin, dragi mei. Amin. La anumit timp oamenii au copii lor. U određeno vreme de, ljudi imaju svoju decu. Care sunt sănătos? Koje su zdrava. Și Dumnezeu spune. I Bog kaže. Se mulțumesc lui Dumnezeu. Zahvali se Bogu. Vreau să spune, dragi mei. Hoću da vam kažem. Eu cu soția mea. Ja i moja supruga. La anumit timp nu avem suficient cuvinte de a fi mulțumit lui Dumnezeu. Nismo imali dovoljno reči da budemo zahvalni Bogu. Cinci copii. Petoro dece. Sănătos. Zdravi. Ochi la loc. Sa nočima na mestu. Picioarele care merge. Noge koje idu. Mâinile merge. Ruke. Inima funcționează foarte bine. Srce koje funcționează dobro. Ce alte lucruri pe care avem nevoie? Šta li nam još potrebno? Este o mare bucurie. To je velika radost. Am un prieten. Imam prijatelja. Care are un singur copil. Koji ima samo jedno dete. Și copila aceasta. I to dete. Este bolnav. Je bolesno. Eu cu cinci am tot sănătos. Ja imam petoro zdravih. Pot să plung? Mogu da, da li mogu da plačem? Cu niciun chip. Nikako. Trebuie să fim mulțumit lui Dumnezeu. Trebuie da budem zahvalan Bogu. Și asta Dumnezeu m-a dat mie. I to što mi je dao Bog. Chiar dacă nu am BMW. Čak i ako nemam BMW. Dar Dumnezeu a dat mie sănătate. Bog mi je dao zdravlje. Să fii mulțumit. Da budeš zadovoljan. Dacă tu trezești de dimineață. Ako se probudiš ujutro. Ai știut că există anumite oameni care nu pot să dormi. Jesi znao da neki ljudi ne mogu da spavaju? Noće nu pot se dormi de loc. Noću ne mogu uopšte da spavaju. Si tu pot se dorme. A ti možeš da spavaš. Sa svim učinit li Dumnezeu. Budi zahvalan Bogu. I ka pot se vrđe na toaleta. Još uvek možeš da odeš u WC. Dacă tu pot. Ako možeš. Să fii mulțumit lui Dumnezeu. Da budeš zahvalan Bogu. Întrebați pe cei care au cancer de prostată. Pitajte one koji imaju cancer prostate. Sau cei care au problema cu problema urinară, problema urinară, care nu mai pot să merg la WC cum trebuie. Ili oni koji imaju urinarne probleme i ne mogu da idu na WC kako treba. Există anumit oameni care au frică să nu merge la toaleta. Imaju neki ljudi koji imaju strah da ne mogu da idu u WC. Pentru că este dureros. Jer je bolno. Dar noi toate sunt bine. A mi smo svi dobro. Oare nu trebuie să fim mulțumit lui Dumnezeu? Dar ne trebuie da budemo zahvalni Bogu. Dragi mei, avem suficient motive. Imamo dovoljno motiva. Da mulțumit lui Dumnezeu. Da zahvalimo Bogu. De aia eu spun această cuvinte, dragi mei. Zbog toga ovo kažem. Serbia trebuie să fie mulțumit. Serbia trebuie da budemo zahvalni. Avem suficient motiv de a fi mulțumit lui Dumnezeu. Imamo dovoljno motiva da budemo zahvalni Bogu. Dumnezeu spune, dacă mă iubiți. Bog kaže, ako ne me volite. Veți păzit poruncile mele. Čuvaćete moje zapovesti. Și poruncile mele. I moje zapovesti. Nu sunt grele. Nisu teške. Și Dumnezeu abia așteaptă pentru noi să ajungem în împărăția. I Bog jedva čeka da mi stignemo u carstvo nebesko. Amin pun. Dragi ljudi. Fede Domnul Isus Hristos. Dolazi Isus Hrist. Se ne ia acasă. Da nas uzme kući. De ce Hristos pot se lua păcatele de la noi? Zašto može Isus da uzme naše grehe? Pentru că Ioan capitolul 1 29 Biblia spune așa. Zato što u Jovanu 1 29 kaže. Când Ioan a văzut pe Domnul Isus Hristos venea.
Kada je Jovan video Isusa Hrista kako dolazi, el a strigat. On je vikao. Ja tam jel lui Dumnezeu. Evo jagnje Božje. Care ridica păcatul. Koje uze nase grehe sve. De ce? Pentru că Hristos. Zašto? Zato što Hristos a luat păcatele noastre. Je uzeo naše grehe. Edi. Edi. Haideți aici. Dođe vam. Ultima ilustrație. Poslednja ilustracija. Biblia spune. Biblia kaže. Plata păcatul. Plata za greh. Este smrt. Je smrt. Ce înseamnă păcatul? Šta znači greh? Este calcarea de lege. To je kršenje zakona. Care lege? Kog zakona? Aceasta cele 10 porunci. Ovi 10 zapovedi. Și Dumnezeu zice. Bog kaže. Dacă tu ai păcatuit. Ti si grešio. Trebuie să mori. Trebuie da umreš. Dar el spune, dar Doamne, eu nu vreau să mor. A on kaže, Bože, ne želim da umrem. Ce Dumnezeu zice? A Bog kaže. Dar plata păcatului trebuie să fii mort. Ali plata za greh treba da bude smrt. Ce să facem acum? Šta sada da radimo? Doamne, dar nu vreau să mor. Bože, ali ja ne želim da umrem. Ce Hristos zice? I Hristos kaže. Eu nu am păcat. Ja nemam grehe. Trebuie să trăiască. Treba da živim. Și tu ai păcat. A ti imaš greh. Trebuie să mori. Treba da umreš. Dai mi mână. Dai mi ruku. Hai să schimbăm poziția. Hai da promenimo poziciju. Tu urci aici sus la mine. Ti se popri ovde gore kod mene. Și eu se cobor aici jos la tine. Ja ću se spustiti dole. Adică tu se trăiesc pentru mine fără păcat. Ti da živiš za mene bez greha. Și eu să fie să mor pentru tine. A ja da dođem da umrem za tebe. Știi ce înseamnă aceasta? Zate šta to znači? Este numite harul lui Dumnezeu. To se zove Božja milost. Harul lui Dumnezeu înseamnă favoarea nemeritat. To znači nezaslužena milost. Omul care merită moartea are viață. Čovjek koji zaslužuje smrt ima život. Și Hristos care merită viața, mor. I Hristos koji zaslužuje život umire. Și de aia el spune. I zbog toga on kaže. Fiindcă atât de mult Dumnezeu a iubit lumea. Jer Bogu tako omilje svet. A dat pe singurul lui fiu. Da je dao svog jedinorodnog sina. Pentru că oricine care crede în el. Da svako koji ga veruje. Se nu piară. Ne umre. Dar să aibă viața veșnică. Da ima večni život. Dar viața lui. A njegov život. Acum trebuie să fie viața fără păcat. Trebuie da bude život bez greha. Pentru că acum nu mai trăiesc pentru el. Jer sada ne živi više za sebe. Acum trăiesc pentru Hristos. Nego za Hrista. Care are viața fără păcat. Život bez greha. Dar dacă într-o zi ai păcatuit. Ako si jednog dana se grešio. Ja Ioan 2:1 Biblia spune. Prva Jovanova 2:1 Bog kaže. Copilașe, v-am scris aceasta ca să nu păcătuiți. Dečice, ovo vam pisak da ne sagrešite. Dar dacă cineva a păcătuit. Ako ko sagreši. Avem la Tatăl un mijlocitor. Imamo zastupnika na nebu. Pe Isus Hristos cel neprihanit. Isusa Hrista pravednika. Adică, dragi mei, putem să fim mântuiți. Dragi moi, možemo biti spaseni. Amin, dragi mei, amin. Putem să fim mântuiți și în seara aceasta. Možemo i večeras. Este să acceptă pe Hristos. Da prihvatimo Hrista. Să cere iertare. Ne tražimo oproștenie. Și tot să plece înapoi acasă, iertat. I svi da krenemo kuće oproșteni. Aceasta este dorința lui Dumnezeu. To je Božja želja. Dragi mei. Dragi moi. În seara aceasta. Večeras. Vreau să punem întrebare. Hoću da postavim pitanje. Cine a înțeles ceva în seara aceasta? Ko je nešto razumeo večeras? Cine a înțeles ceva? Ko je nešto razumeo? Mulțumim, a doua întrebare. Drugo pitanje. Cine crede că ce noi am învățat este adevăr? Ko veruje da ono što smo učili je istina? Amin. A treia și ultima întrebare. Treće i poslednje pitanje. Cine vrea să spună Doamne? Ko želi da kaže Bože? Ajută-mă. Pomozi mi. Eu vreau să păzesc toate poruncile tale. Želim da čuvam, da pazim sve tvoje zapovesti. Eu sunt una împreună cu voi. Ja sam jedno zajedno sa vama. Domnul să aude rugăciunile noastre. Bog da čuje naše molitve. Aj, se ne rugam. Da se molimo. Tata nostru care ești în cer. Oče naš nebeski. În seara aceasta mai vorbit inimile noastre încă o dată. Večera si ponovo govorio našim srcima. Poporul al tău sunt aici. Tvoj narod je ovde. Ei caută mântuirea de la tine. Oni traže spasenje od tebe. Mulțumim, Doamne, pentru că noi am adunat împreună ca o familie. Hvala ti što smo se mogli skupiti ovde kao porodica. Mulțumim, Doamne, pentru că tu ești gata să ne mântuiască în împărăția ta. Hvala ti što si spreman da nas spaseš. Te rog, Doamne, iartă-ne păcatele noastre. Molim te, oprosti nam naše grehe. Și toate greșelile noastre. I sve naše pogreške. Și se scrie numele noastre în cartea vieții. I zapiši naše imene u knjizu. Dorința noastră în seara aceasta este aceasta. Naša želja ove večeri este. Ca noi toți să fim mântuiți în împărăția ta. Da svi budemo spaseni u tvom carstvu. Binecuvintează-vă poporul al tău. Blagoslovi tvoj narod. În numele Domnului nostru Isus Hristos te-am rugat și îți mulțumim. U ime Isusa Hrista smo te molili i zahvaljujemo ti. Amin. Amin.